Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut. Bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know, they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Win with every single facet. We're going to win so much, you may even get tired of winning. And you'll say, please, please, it's too much winning. We can't take it anymore. Mr. President, it's too much. And I'll say, no, it isn't. We have to keep winning. We have to win more. We're going to win more. We're going to win so much. I love you, Albany. Get out and
Oh, da, boom, baby, suntem live, Seara de Cripto, episodul 3 din sezonul 8, magie, învrăjitorie, inflația a venit și ne-a dat-o ca lumea la datorie, deoarece am văzut inflația CPI din SUA undeva la 3% față de așteptarea pieței, care așteptarea pieței era undeva în jur de 2,9%, dar problema nu e acolo, problema este la core. Core CPI care a urcat la 3,3, iar așteptarea pieței era la 3,1. În primă fază piețele au reacționat cum te-ai fi așteptat, nu? Bearish, am văzut o cădere și pe Bitcoin instantă, imediat te uitai pe grafic și vedeai liftul și pe Bitcoin și pe ETH, dar pe urmă pare că prețul s-a echilibrat cât de cât și acum pare că avem un pump, ceea ce este bine din punctul meu de vedere. E bine că rezistă în momentul de față destul de bine și Bitcoin și ETH și nu prea sunt atât de interesat de ce s-a întâmplat azi pe inflație, care a fost o inflație destul de ridicată. Asta e de bine, plus sunt și alte lucruri bune în legătură cu inflația, o să vă discutăm imediat că nu sunt lucrurile chiar atât de rele. Îmi mențin poziția, cred că inflația nu este aici să rămână, a și zis Jerome Powell mai devreme că au făcut un progres în ceea ce privește inflația, dar nu suficient momentan, dar măcar vede progresul, ceea ce asta e destul de bine din punctul meu de vedere. Pe de altă parte a zis că politica monetară rămâne în continuare restrictivă, având în vedere ultimele date pe inflație, dar mai avem desigur și martie, mai avem desigur la inflație și la șomaj, vedem ce se întâmplă până la ședința Fed, care e destul de importantă. Putem să vedem că ecranul, nu știu de ce camera asta face 10.000 de culori odată în același timp. Zici că e petrecere, zici că dăm petrecere. Dacă mă mișc în stânga, bam, altă culoare. Dacă mă mișc în dreapta, bam, altă culoare. Da? Singura culoare care ar trebui să ne placă și n-am văzut-o pe 2025, cum zicea și Trump mai devreme, we're gonna win so much that you're gonna say, Mr. President, stop, we're winning so much. Dar singura culoare pe care ne-am văzut-o e asta, verde, nu știu dacă arată verde pe ecran, dar asta e singura culoare pe care numai aici o vedem, pe hanorac, pe îmbrăcăminte. În altă parte nu prea am văzut-o, că piețele în ianuarie și început de februarie s-au dus în jos. Poate mai departe piețele ne vor face o surpriză, după cum a fost surpriza astăzi pe inflație. O surpriză nu atât de mare, putea să fie și mai rău de atât, dar totodată o surpriză pe care am văzut Alexandru Doboș. Bine ai venit, welcome to Moon Baby, sir. Bine ai venit aici din nou. Știu, nu arată lucrurile grozav, am și postat cum au performat monedele de la mine din portofoliu între februarie și decembrie, adică februarie luna asta de acum și decembrie 2024. Totuși rămân pozitiv pentru 2025, chiar dacă avem o mică incertitudine geopolitică și incertitudine din punct de vedere al inflației. Din punctul meu de vedere, inflația nu este aici să rămână, iar dobânzile ușor vor scădea mai devreme sau mai târziu. Dar și Trump trebuie să se potolească un pic, să-și dea două palme, să înțeleagă, ok, ai luat pe ăștia pe sus, ai luat bla bla, dar ochii pe ciolan, ce ziceam? Ochii pe ciolan, inflații și dobânzi, că dacă nu umbli la inflație și la dobânzi, nu o să mai ai ce să mai conduci, adică asta e destul de clar. Rămâi fără roți, rămâi fără parbriz, rămâi fără scaun, rămâi fără ce mai conduci? Trump, adică ce mai conduci când îți pică toată economia în cap? Asta e foarte, foarte important să se uite la chestiile astea, să vadă cum poate să ducă inflația în jos. Desigur, șomajul, dacă rămâne cât de cât la 4 e ok, dar inflația măcar să o ducă în jos și dacă pune tarife se bate cap în cap, mai ales că acum vrea să pună și tarife reciproce cu celelalte țări. Acum nu știu dacă se va întâmpla asta, cred că vor pune doar pe anumite sectoare, că nu cred că e atât de nebun să pună tot odată. Dar rămâne de văzut. Până acum, să zicem, a fost o surprindere neplăcută, dar rămâne de văzut. Nici măcar n-a trecut o lună, pentru ca să zicem, bă, uite, a făcut aia și pe urmă să tragem o linie. Să zicem, o lună e prea devreme, dar momentan n-a făcut ce trebuia să facă pentru piețe și pentru economie. A făcut mai mult pentru a arăta putere, și arăta ego, dar ego ăla poate să-l distrugă dacă piețele cumva o iau în jos, dacă economia cumva se detonează. Desigur, Trump a făcut ca șumudică, ca asta și ziceam. A făcut ca șumudică, a zis, nu este inflația mea, este inflația lui Biden. Fix asta a zis pe Twitter mai devreme, imediat după inflație, și desigur să ia de Fed în continuare. Că inflația, că nu știe, bla bla. La fel ca Șumitică, că nu mergea echipa, a zis, bă, nu e vina mea, n-au fost ăștia pregătiți între timp în cantonament, dar nu e vina mea, știi, adică nu eu sunt de vină.
Desigur încearcă să scape vina pe alte părți, nu el e de vină. Clar că e și o mică parte de adevăr acolo, nu? În ambele situații, o mică parte de adevăr, că da, deodată au ieșit niște numere mari pe inflație, după ce Biden n-a mai fost. Știm foarte bine că vorbeam de manipularea și pe șomaj și pe inflație. Pare că acum deodată vedem niște numere mai reale în ceea ce privește inflația momentan, mai ales cea de housing. Aia e foarte importantă deoarece are o pondere destul de mare și discutăm imediat despre inflația respectivă, care e undeva la 30% din totalul de CPI. De asta poate datele nu sunt atât de rele pe cât le interpretează lumea, iar Jerome Powell a zis că da, vede în continuare o inflație cât de cât sub control și în scădere spre target. Asta a zis un pic mai devreme. Prima parte. Pe urmă a zis dobânzile vor rămâne ridicate sus, că n-are de ce să lege. Dacă eu aș fi Jerome Powell, m-aș uita la date și să zice nu tai dobânda, de ce să o tai? Sunt retardat să tai dobânda, având în vedere că piețele sunt sus, având în vedere că inflația încă persistă și având în vedere că piața muncii este stabilă. De ce aș tăia dobânda? Adică niciun sens, știi? Și pe urmă vine Trump și zice dobânzile sunt prea sus. Păi da, mă, bine Trump, dobânzile sunt prea sus, dar cum vrei să le scadă Jerome Powell când tu faci inflație pe de altă parte? Adică pur și simplu te bați cap în cap sau nu înțelegi poate economie. Nu cred că el nu înțelege economie. Totuși el încearcă pe toate părțile, știi? Adică încearcă să le facă pe toată odată în prima lună, ceea ce nu poate să-ți iasă chiar așa din prima, ok? Bun. Rămân pozitiv, chiar dacă în momentul de față e ca și cum scuipi împotriva unui trend geopolitic și economic. E ok, am mai făcut asta și în trecut. Nu e niciun fel de problemă, îmi place să fiu așa mai contrarian, să zicem, din punctul ăsta de vedere. Nu cred că inflația va rămâne și ulterior anul ăsta inflația va avea o cădere destul de mare, iar șomajul probabil va urca în următoarele luni, care inevitabil va duce la tăieri de dobânzi. Acum, quantitative tightening sau quantitative easing, adică scoaterea sau introducerea banilor în circulație, aici Jerome Powell că până n-ajung dobânzile la zero nu face quantitative easing, ceea ce nu e un șoc din punctul meu de vedere. Întrebarea e dacă oprește sau nu acel quantitative tightening, ar putea. Momentan, probabil până în mai-iunie, probabil nu vom vedea o oprire pe quantitative tightening. Acum te gândești altcoin-urile cum vor performa până în iunie sau mai, având în vedere că nu se oprește acest quantitative tightening. Depinde foarte mult și de alți factori, nu doar de partea asta. E destul de mult capitale pe margine în momentul de față, nu știu dacă ai nevoie neapărat de o infuzie de capital, adică quantitative easing, poate ai nevoie de o oprire a quantitative tightening ca investitorii de pe margine să bage acel capital, poate. Dar dacă piața de cripto crește, cum am văzut și în trecut când Bitcoin a început să crească, capitalul a intrat, ok? Nu înseamnă neapărat că dacă ești în quantitative tightening nu poți să-ți intre capitalul, poate, dar îl forțezi în două situații, fie oprești quantitative tightening-ul ăsta, ok, îl oprești, nu vorbim de quantitative easing, aia mai durează probabil peste anul ăsta, sau prețurile urcă și atunci ei vor fi forțați să cumpere, pentru că văd riscul și atunci investitorii zice, mamă, riscul, vreau și eu, știi, din punctul ăla de vedere. Dar până acum n-am văzut decât la Bitcoin și la câteva altcoin-uri, restul deja destul de jos, eu am destul de bearish, ok? Bun, vă salut pe toți și lăsați un comentariu pe chat, live-ul ăsta o să fie din nou 2-3 ore, destul de lung, o să discutăm despre tot și toate, o să discutăm și despre ce s-a întâmplat cu Binance. Erau niște știri că au vândut niște criptomonede, ei n-au zis chiar asta, ok, au venit la Binance și au zis că n-au zis chiar asta, doar au făcut o chestie de contabilitate acolo, n-au vândut din monedele clienților, dar nu știm neapărat dacă au vândut din profitul pe care l-au făcut, nu știu, Bitcoin, Ethereum, BNB și toate celelalte, ok? Și de-aia am văzut flash crash-ul ăla. E un pic incertitudine acolo din punctul ăsta de vedere, dacă chiar au vândut, să zicem, ceva pentru ceva profit și o să discutăm un pic mai târziu. Vorbim și despre Trump și Putin, deoarece pare că încep să se pupe și Trump și Putin. Am zis mai devreme, au avut un apel telefonic cei doi în care au discutat despre Ucraina, despre Orientul Mijlociu, despre dolari și despre inteligența artificială. Despre asta au discutat. Acum nu știm ce exact, probabil vom auzi în următoarele zile de la Trump că gura nu și-o poate ține, adică mai mult de 5 minute nu poate să tacă, știi că e copiii aia, când știu lecția odată pe an și știu lecția exact, nu poate să țină, trebuie să zică, știi, trebuie să ridice 15 mâini ca să zic, la fel și Trump nu poate să se abțină, probabil o să vedem mai multe știri, dar am zis că
ci că se vor întâlni cei doi, ok, și își vor vizita țările. Acum nu știu cum își vor vizita când ăsta Putin are mandat de arestare 90 și 100.000 de țări, adică cum? Trebuie întâi probabil să facă un deal sau ceva și pe urmă, sau nu știu, unde se întâlnesc? În Oceanul Indian, Pacific, unde se întâlnesc? Se întâlnesc pe submarin, pe insulă, îi lasă pe amândoi acolo, îi dă lui unul un cuțit, îi dă lui altul un brici și hai să vedem care câștigă dintre cei doi. Unde se întâlnesc? Asta e întrebarea, probabil într-o țară în care nu are mandat de arestare Putin și sunt destul de puține în momentul de față, ok? Dar Ucraina probabil este rezolvată, ați văzut că și ăsta, Zelensky, a lăsat-o mai moale, a zis că da, suntem de acord să dăm niște metale rare, prețioase SUA, că asta interesează, îți dai seama, banii pe care i-a investit în Ucraina să scoată parte din banii ăia și a zis Zelensky, dăm la faraon, dăm și noi la faraon acolo ceva ca să nu ne lase, știi, ca să ne mai ține un pic. Mai e pe ăsta, pe Elon Musk, care se duce și bagă bățul peste tot, știi? Dacă să se duce și bagă bățul în partea aia, înțeleg să bagi bățul și să vezi ce s-a mai întâmplat în economie, să iei la puricat, să faci audit, nu știu, la Fed, să faci audit la toate astea, dar dacă le faci prea repede poți să găsești chestii pe care n-ai vrea să le găsești, știi? Adică e ca și cum tu faci o operație, nu știu, de apendicită și doctorul zice, în operația asta de apendicită găsim ceva aici, nu știu, e ceva negru, ia să băgăm aici să vedem ce se întâmplă. Și atunci îți dai seama că odată ce intri într-o zonă neexplorată, să zicem așa, care are probleme, nu? Economia SUA și tot de sistemul SUA din trecut, e posibil să găsești chestii nasoale și dacă începi să le rezolvi, probabil să explodeze anumite părți din zona aia, nu? Și atunci nu e chiar extraordinar, deoarece nu o să se ducă în jos așa, bam, gata, da, uite, am văzut niște unii care au avut niște fraude pe guvern, dar sunt sigur că nu e niciun fel de problemă. Dați seama că nu o să fie așa, o să fie cu tunete, fulgere, cu căderi, cu chestii de genul ăsta, ok? Da, deci l-ai și pe Elon Musk, pe altă parte, care bagă bățul în gard pe unde poate, știi, pe unde apucă, pe unde trebuie să-i aresteze pe aia, să-i bage pe aia, știi, adică, na. Schimbarea de gardă în Statele Unite, masiv în momentul de față, nu ca în trecut. Acum e o schimbare foarte, foarte mare între republicani și democrați, deoarece republicanii ăștia nu mai sunt blânji, cum erau ceilalți, să stea acolo în spate. Nu? Acum pare că ei sunt sistemul, adică Elon cu Trump, cu toți ăștia care îi pun acum, ei sunt de fapt sistemul american în momentul de față, nu mai au niciun control atât de mare cât aveau în trecut. Deci trecem pe un valul ăsta de incertitudine, mai ales în prima lună. Sperăm să se domolească un pic după prima lună, deoarece Trump a făcut ce n-au făcut alți președinți în ultimii 5.000 de ani, sau de când naiba e Statele Unite, în 1800. De când ce-au făcut ei de când au democrație și toate cele. N-au făcut ăștia cât a făcut Trump acum într-o lună. Da? Sperăm să mai domolească un pic situația și să nu mai fie atât de agresiv. Am trecut prin lucrurile, să zicem, mai nocive din punct de vedere economic, tarifele respective și multe alte lucruri. Nu știu dacă vom mai avea chestii atât de incertitudine, atât de multă incertitudine mergând după 20 februarie, adică după prima lună. Probabil lucrurile se vor mai echilibra. În materie de cripto, ar trebui, dacă ăsta este bottom-ul acum, gen unde am văzut ETH la 2100 și Bitcoin în regiunea de jos, ar trebui să vedem un final de februarie hot, aprins, fierbinte, la fel ca inflația, adică în creștere, ca să-ți dea cumva senzația că da, cumva s-a schimbat ceva, nu mai e reacții negative la inflație, nu mai e reacții negative la șomaj și ai o urcare spre final de februarie, ăla să zicem este triggerul pentru a zice ok, și ceva, data asta pare un pic diferit în materie de cum acționează și altcoin-urile și Bitcoin și toată piața de criptomonede față de trecut. Și atunci poți să te gândești la un bottom, poți să te gândești la sentimentul e din ce în ce mai nociv în piața de cripto în momentul de față, având în vedere căderile din ultima perioadă, oamenii ajung la ultima picătură de răbdare pe care au mai avut-o și au mai scos-o din stânga, din dreapta și atunci poți să te gândești că da, ai putea ajunge spre zona aia în care poți să formezi un bottom și vom discuta despre asta imediat, la fel și pe bursă. Bursa în continuare arată bine și îți dă, să zicem, acest imbold că lucrurile ar putea continua într-o favoare bullish în următoarea perioadă. La fel și aurul, care a urcat și a făcut un nou leg up spre 3000, aproape a atins 3000 de dolari pentru aur.
Aurul, dacă ar pune un top în momentul de față, ar fi destul de bullish pentru piețele de risc, mai ales Bitcoin, dar și bursa americană, deoarece similar a făcut și în noiembrie, dacă mai țineți minte, înainte ca Bitcoin să-și continuă urcarea, ok? Deci ai câteva chestii care cât de cât sunt bune. DXY-ul în continuare este cât de cât stabil. Am văzut reacția, desigur, de la bonds, care au scăzut, iar yieldurile de la bonds au urcat, ceea ce era normal. TLT-ul vine spre un dublu subsol, discutăm imediat despre el. Nu e chiar atât de negru pe cât pare momentan după această citire de inflație, cu toate că piața, îți dai seama, a avut o reacție, mamă, ce s-a întâmplat, inflație mega negativ. Nu neapărat, trebuie să mai vedem și martie, unde cred că acolo se va decide situația. În martie vom vedea inflația din nou și șomajul și acolo probabil vom vedea, dar în mare parte cel mai probabil nu va tăia și va menține la același nivel dobânzile pentru martie. Vedem mai-iunie în zonele respective dacă putem vedea ceva mișcare acolo, dar îi trebuie și ceva ajutor, adică lui Jerome Powell, că fără ajutor Jerome Powell nu o să miște, nici nu l-aș mișca. Bun, hai să vedem cine este pe chat aici. Încă acumulez ARB și ENA, îmi duc mediile și mai jos, încă sunt bully, zice Alina Burlacu. Să știi că este greu să fii bullish în perioada asta când toată lumea este bearish sau majoritatea este bearish în momentul de față, ceea ce da, cam are sens. Numai că trebuie să te gândești, să zicem așa, la cât vrei să duci mediile alea și să nu rămâi fără niciun fel de lichiditate în spate, în caz că lucrurile poate stau în lateral o perioadă un pic mai lungă. PLTR mai bun ca BTC până acum, da, am și vândut poziție din PLTR, nu toată, mai am, cred că undeva la 70% din poziție de vândut, dar destul de bun, să zicem, PLTR-ul și mulți ziceau că e mult prea sus, știi, când era în zona aia de 30-50 și v-am zis că probabil targetul este 100 plus pe care îl vedem în momentul de față pentru PLTR. Acțiunile mai bine au performat decât altcoinurile, majoritatea altcoinurilor, că sunt câteva, desigur, care au performat bine între Solana, Sui, ENA și altele care cât de cât au performat, da, dar overall au performat bine acțiunile din punctul ăsta de vedere dacă e să le compari. Dar nu poți face o comparație într-o capitalizare, nu știu, a unei acțiuni și o capitalizare a unei monede alternative, adică nu poți să le compari așa, dar da, au avut performanțe mai bune. Inclusiv Mag 7, unele au performat bine decât Bitcoin dacă e să o luăm așa, ok? Dar restul nu. Bun. Am pornit un long pe Coin, ne uităm imediat și pe Coin, da, și Coin s-a ținut destul de bine și încă mai am. A media la RB la 0.8, pe la 1.5 îi dau un cap, cam mare la 0.8, dar cred că da, ai șanse să se întoarcă peste 1. E-Gold-ul din nou s-a ținut bine, asta și vorbeam. Închiderile de săptămână n-au fost rele, chiar dacă ai început săptămâna cu o mică corecție, n-au fost rele deloc închiderile de săptămână și pare că au salvat un pic în zonele alea de bottom, mai ales pentru monedele vechi. Acum vezi și Polkadot că urcă din nou, vezi și Gold care o urcare, vezi și altele care s-au ținut destul de bine, mai ales din garda aia veche. Ai văzut Cardano care a urcat destul de frumos pe niște știri că posibil să vină un ETF și acolo. Cine naiba au cumpărat ETF-ul pe Cardano, Doamne ajută, nu știu, habar n-am. Din nou, nu știu, toată lumea vrea un ETF acum pe orice monedă. Mi se pare cea mai mare prostie ever, dar rămâne de văzut. Nu mi se pare ok să ai ETF pe Cardano sau pe, nu știu, altceva, alte chestii care n-au niciun fel de relevanță. Poți să ai pe un coș de altcoin-uri, dar să facă fiecare monedă ETF. Nu știu dacă ajută la ceva vreodată. Bun. Când crezi că vine altcoin season? O întrebare bună, foarte complicat. Acum hai să vorbim strict pe date. Strict pe date, dacă până la final de februarie nu vedem o urcare destul de mare pe altcoinuri, măcar să se întoarcă la prețurile de decembrie, atunci poți să te gândești că ești decalat din punct de vedere al altcoin season. Altcoin season vine între ianuarie-februarie, după primul an de halving, adică în primul an, imediat după primul an în care ai halving-ul. Asta a fost pentru noi 2024, 2025 este anul imediat următor după halving, ok? Și acum ar trebui istoric să ai acest altcoin season, dar poți să ai decalări. În continuare cred că dominanța multă lume crede că va fi diferit din nou, adică din perspectiva în care anul trecut așteptai un altcoin season, acum te-ai întors, să zicem, la partea aia în care crezi că nu se mai întâmplă și crezi că dominanța de data asta face total ceva diferit, ok, față de ciclurile precedente, în care dominanța a stat, să zicem, sus și apoi a avut o cădere mare și ai văzut altcoin season-ul. Acum poți să te gândești de ce poate n-ai văzut acest altcoin season în momentul de față, dar din punctul meu de vedere, rămân pe poziții, nu cred că o să fie atât de diferit, diferențe mereu sunt, dar nu atât de mari, nu cred că o să fie atât de diferit din perspectiva BTCD, adică a dominanței Bitcoin, care cred că va pica destul de agresiv
la un moment dat și vom avea acel altcoin season chiar poate și anul ăsta. Acum, în altcoin season nu o să performeze toate, cum n-au performat toate nici în 2021, cum n-au performat toate nici în 2017. Acum mai e ideea că pump fun. Da, e o mică parte din poveste. Dacă iei top 500 monede, top 500 au undeva la 99% din capitalizarea totală de criptomonede. Restul au 1%, ok? Poți să zici, da, ok, au speculat alții în alte zone, adică băgau meme coin-uri care azi erau, mâine nu mai erau, știi? Adică specula s-a dus poate spre zona respectivă. Dar la nivel de lichiditate, nu poți să fiu de acord, doar că lichiditatea n-a fost prea mare în zona aia. Chiar și meme coin-urile din zona asta, din top 500, n-ai avut, să zicem, atât de mare lichiditate ca în ciclurile precedente, absolut deloc. De asta zic că cei care compară că ți-a terminat pentru că ai avut pump fun, dacă iei top 500, dacă iei chiar top 200 care reprezintă o mare parte, peste 90% din spațiul de cripto ca și capitalizare, îți dai seama că de fapt lichiditatea este problema, lichiditatea care este pe margine, nu este problema că a venit și a furat ăla de la... A furat lichiditatea de la meme coin-ul ăla, de la aia. Nu neapărat, e o parte din poveste, clar, e o parte din poveste, dar nu e factorul principal pentru care noi n-am văzut altcoin season aici. E vorba de lichiditate, în mare parte în materie de altcoin pe care n-ai mai văzut-o din 2021, fiind dintr-un rind ăsta de politică monetară un pic restrictivă, iar investitorii, chiar dacă au capital, nu vor să-l bage în piață în momentul de față, ci îl țin pe margine, ok? Chiar dacă n-ai nevoie, asta ziceam, n-ai nevoie de QE, ai nevoie doar de ideea de o încetare a quantitative tightening sau un raliu mai susținut. Și atunci, chiar și fără încetarea quantitative tightening, probabil vei vedea o urcare foarte mare pe altcoin-uri, dar vrei să vezi o susținere a acestui trend. Mai e o chestia că din 2021 până în 2024, inclusiv acum 2025 când avem un cadru legal, nu ai avut claritate din perspectivă legală pe aceste altcoin-uri de utilitate. N-ai avut, iar investitorii nu s-au mai dus acolo pentru că te duceai acolo, venea ghiri peste tine, bam, adică era pur și simplu neclaritate din punctul ăsta de vedere, iar probabil o să o vedem în următoarele luni, asta care ar trebui să readucă investitorii înapoi spre zona de utility, cum ai văzut 2021, cum ai văzut și 2017 și în alte zone în care ai avut, să zicem, utilitatea care a performat destul de bine. N-ai văzut-o pentru că toate proiectele care chiar încercau să facă ceva, adică care nu erau meme coin-uri care să listau în stânga-dreapta, încercau să facă ceva, nu știu, ADA Cardano, nu știu, Polkadot sau altele care încercau să listeze. Nu aveai claritate acolo și investitorii au zis, bă, nu pot să-mi asum un risc să bag în astea acum pentru că vine Gary, face Gary, bla bla bla. Mai e și chestia că unele dintre ele n-au mai făcut nimic, adică n-au mai făcut nimic nou, știi? Gen, uite, Solana s-a mișcat bine, a avut ceva lichiditate, Sui s-a mișcat bine, a avut ceva lichiditate în spate, dar fiind și nou din punctul ăsta de vedere față de altele care sunt un pic mai vechi. Deci, cumva sunt mai mulți factori care au dus să nu vedem acest altcoin season până acum, ok? Până în momentul de față nu l-am avut, dacă vedeți. Răspunsul la întrebare e foarte dificil. Ar trebui să avem o reacție în februarie bună pentru altcoin-uri, iar dacă nu avem, înseamnă că ciclul de altcoin season clar este decalat. Adică este decalat. Asta nu înseamnă că el nu mai vine. Pur și simplu este decalat. Poate să dureze încă 3 luni, încă 6 luni, poate să fie în aprilie, poate să fie în mai. Rămâne de văzut. Și analizăm. Important e cum te poziționezi, asta e, și dacă mai vrei să te poziționezi. Dar ce-ți face piața din punct de vedere psihologic? Te îndreaptă să investești în Bitcoin în momentul de față, pentru că el a performat în ultimii 2-3 ani de zile mai bine decât restul pieței, nu? Și te zici, bă, mai bine bag în Bitcoin și atât, nu? Când ai ajuns la concluzia asta, în trecut erai ok, cum scap de Bitcoin să bag în altcoin-uri, acum ți-a întors-o și a zis ok, cum scap de altcoin-uri să bag în Bitcoin. Odată ce ai realizat asta, deja piața se întoarce de cele mai multe ori, adică ți se întoarce în zona respectivă, Bitcoin nu-ți va performa, îți va sta în lateral o perioadă și atunci altcoin-urile vor performa mai bine. Poate să performeze un an, 2, 3 sau chiar mai mult sau mai puțin, 3 luni, 2 luni. E foarte complicat de zis cât va fi performanța lor și la ce monede va fi performanța respectivă pentru zona de altcoin-uri. Bun. Zi promovează meme, așa performează acum BNB și proiectele ce au de cură cu BNB. Ce crezi despre asta? A zis că e doar, să zicem, un joc, el tot la utility rămâne. Acum încearcă să joace și el jocul respectiv, jocul pe care l-am avut până acum, pe zona de lichiditate, care a venit foarte puternic pe Solana din zona de meme-uri, nu? Cam asta. Dar a venit și a zis că nu e, pentru el rămâne și el nu cumpără meme coin, nu știu de asta, adică puteți să vă uitați ce a zis. Acum ce zice, ce face, nu ne de văzut. De asta am și văzut PancakeSwap care a urcat și desigur BNB-ul care urcă, care arată foarte bine
ține BNB-ul în momentul de față și poziția pe BNB este intactă, adică n-am vândut absolut nimic din ea, nici am acumulat în bear, deoarece cred că se va duce foarte, foarte sus BNB odată ce piața își revine spre o zonă de bull, care ar trebui să fie final de februarie. Vedem și datele, dacă ne ajută inflația în martie, excelent, dacă ne ajută șomajul în martie, excelent, adică putem avea o ascensiune destul de bună, măcar până în FOMC. Bun. Bun. Pe 29 februarie începe altcoin season, a zis Trump. Asta a zis gata, altcoin season nu mai. Trebuie să câștigăm și noi aici, nu mai să mâncăm parizer cu pâine. Bun, target pe ETH când vine alt season. Am zis, orice se întâmplă sub $4.000, cel puțin pentru mine, sub $4.000 pentru ETH este o oportunitate. Îl văd la 10.000, îl văd chiar la 20.000. 10.000 probabil un an sau mai puțin. 20.000 probabil 3 ani plus, că durează. De exemplu, dacă în momentul de față ai avea ETH și la capitalizarea Bitcoin, ar fi undeva la 15.000. Deci 1 trilion, 2 trilioane aproape, dacă e să o luăm așa. Greu să ajungi acolo. În 10.000 ai putea. În 10.000 ajungi spre 1 trilion capitalizare pentru ETH, ceea ce nu este mult. Hate-ul pentru ETH este mare. Acum, de ce n-a performat ETH ca în ciclurile precedente? Sunt multe cauze și aici. În prima parte, desigur, trebuie să ne gândim la lichiditate. În a doua, trebuie să ne gândim că a avut mai multă concurență. A avut Solana, care s-a mișcat foarte bine, a avut SUI, a avut mult mai multă concurență decât a avut până acum, iar fundația Ethereum s-a mișcat foarte, foarte slab. Vitalik s-a mișcat foarte, foarte slab, Layer 2-urile n-au dat nimic înapoi către ETH, adică sunt multe chestii pentru care ETH, să zicem, n-a performat, cum a performat poate în ciclurile precedente și ai poate un delay în performanța ETH pe care în ciclurile precedente n-ai mai avut-o. Dar, din nou, cred, cu BlackRock care acumulează, cu fondul lui Trump care acumulează, asta nu cred că acumulează degeaba, cum n-au acumulat nici Bitcoin degeaba. Desigur, și shortează pe futures, după cum ați văzut pe CME, shorturile sunt cel mai mare nivel ever, dar când le vor închide pe alea, probabil vei vedea o urcare similar cum ai văzut și la Bitcoin când era în 50-60 de mii, același lucru. Suprimează prețul pentru a acumula cât mai mult, păi nu interesează să o ducă la 10.000 acum, interesează să facă rost de supply. Tu n-ai face același lucru, deci dacă tu ai fi un fond mare, care ai putea să zicem să ai capital mare, dacă ai fi BlackRock, dacă ai fi fondul lui Trump, dacă ai fi ăștia, ce ai zice? Bă, ETH, ok, la 4.000 acum, vrem să o cumpărăm la 4.000 cât putem? Nu putem să luăm mai mult, nu știu, 5% din supply. Hai să mergem la 2.000, să acaparăm un pic supply-ul, să facem o formațiune bearish, să o ținem sub apă cât putem să o ținem, că nu poți să ții nici ETH, nici Bitcoin, nici alte criptomonede sub apă prea mult timp. Acumulăm cât putem acolo în zonă și pe urmă îi dăm drumul să ducă și clienții noștri să fie fericiți, și fondul lui Trump să fie fericit, și ea să fie fericiți. Adică trebuie să aibă și ei parte din zona asta ca să poți să duci raliul ăla foarte, foarte puternic pentru ETH, care e inevitabil, indiferent ce face Ethereum, sincer vă zic. Adică indiferent ce face, acel raliu probabil este inevitabil, deoarece odată ce băieții ăștia încep să controleze prețul, e din ce în ce mai clar că vei vedea raliul ăla mai devreme sau mai târziu, la fel ca pe BTC. Bun. Bun, dacă nu vine altcoin season până în martie, crezi că mai coborâm alți de aici? Din ce văd momentan, pare că multe dintre ele formează niște zone de subsol, mai ales că multe, cele de pe Binance care au făcut bull market într-o zi, pare că s-a întors bull market înapoi, adică s-a întors de unde a plecat. Asta e o veste bună, să zicem, pentru structuri și pentru faptul că ai avea o piață mai bună, ok, în viitor. Să nu mai faci gen bull market într-o zi și gata, pe urmă absolut nimic. S-au întors, e destul de bine că s-au întors, market makerii mereu îți fac și pe urmă îți coboară, deoarece trebuie să-și ia înapoi din zona aia de lichiditate. Cred că suntem destul de aproape dacă te uiți la DIM, dacă te uiți la Manta, dacă te uiți la toate astea care s-au listat foarte, foarte sus, au ajuns la niște niveluri în sfârșit cât de cât decente, în care probabil o să vezi pampuri mari de la ele, gen 50% într-o zi, 30% ai văzut pe FTM azi, nu știu, 70% pam. Asta probabil vor mai veni. Dar din nou, nu sunt bearish, ok? Nu sunt bearish. Cred că am listat destul de bine pe zona asta, destul de incertă. Nu sunt bearish pentru 2025, contrar, să zicem, pieței care, să zicem, arată o direcție. Direcția ar fi că lucrurile merg spre un scenariu bearish. Nu-l cred momentan. Nu cred zona de inflație că este aici să rămână. Nu cred șomajul că va pica foarte, foarte puternic. Nu văd momentan acel pericol foarte, foarte mare acum. Că el poate să vină, rămâne de văzut. Pot să greșesc, voi să veniți să zice, bă, dar nu ți-am greșit. Ok, am greșit. Numai că am greșit. Mi-am și pus banii ca de fiecare dată pe ce cred. Că altfel cum? Dacă nu-mi pun banii, vin aici și vorbesc degeaba, știi? Adică
dacă nu se întâmplă cum zic, nu numai că o să greșesc, o să și doară la portofel, adică cum o să arate portofelul într-un an de acum încolo, deoarece ideea e că încă rămân în piață în momentul de față, ok? Și nu vreau să retrag lichiditate din piață, deoarece cred că scenariul e mult prea bearish ca să pot să-l cred în momentul de față în legătură cu piața. Bun. Ai putea face o analiză pe Brent? Face, mersi David. Imediat după ce terminăm partea asta și intrăm pe grafice, al tău va fi primul cel mai probabil aici. Bun. Voi trebuie să vă uitați la contentul ăsta să vedeți în care parte a situației vă aflați. Adică, Daniel Niță face un sens cât de cât în ceea ce zice sau Daniel Niță greșește și puteți face invers Daniel Niță. Nu e niciun fel de problemă. Okay? Fiecare poate să-și facă analiza și să decidă ce va urma pentru anul 2025. Din nou, având în vedere sentimentul, nu-mi place să fiu bearish, dar mie îmi place să fiu contrar de obicei cu piața. Bun. Mai departe, și Elon a zis că o să greșească, dar o să repare repede treburile. Vedem, momentan s-a băgat în prea multe chestii cu bățul și nu știe cum să le scoată la capăt momentan, cel puțin asta pare. Acum vedem. Vine primăvara, da, s-o termina și iarna asta, știi? Adică iarna asta cât poate să dureze? Durează la infinit. Bun, sau Daniel, ce crezi despre Tao? Tao îmi place. N-am o poziție în el, din păcate, pentru că a fost foarte, foarte sus, dar îmi place. Tao e pe o listă, Hyperliquid este pe o listă, deoarece greu a performat bine. Link, deja mi-am mărit poziția pentru Link, apropo am făcut update la portofoliu de bază, îl găsiți în Patreon, exact, cu prețuri medii, tot. Și am și postat o chestie din acest portofoliu pe Twitter, o puteți găsi aici, dacă mergeți rapid. Pe Twitter am zis că cripto nu e chiar pentru oricine și așa e, chiar nu e pentru oricine, mai ales dacă nu înțelegi riscurile din cripto. Decembrie versus februarie, cam așa arată decembrie versus februarie la monedele sigur pe care le dețin. Acum asta nu înseamnă că asta a fost pierderea pe portofoliu, asta ca să se înțeleagă. Asta e pur și simplu schimbarea procentuală a activelor între decembrie 2024 și februarie 2025. Prețul mediu, îți dai seama, de exemplu, dacă luăm aici Fed, care a picat minus 42,75 din decembrie până în februarie, nu înseamnă că eu pe poziția asta sunt minus 42,75, ca să fie clar. E pur și simplu schimbarea de între. Pe Fed am un preț mediu de 55 de și momentan nu l-am mărit, adică e în continuare pe profit. În continuare portofoliul este pe profit, dar clar nu atât de mult cât a fost în decembrie. Ideea bună e că am retras în decembrie o parte din portofoliu, dar nu suficient de mult, adică era mai bine să retrag un pic mai mult. Am vândut Bitcoin, am mai vândut și ceva altcoin-urile atunci în decembrie și v-am zis asta public, dar se putea și mai bine, să zicem, din punctul ăsta de vedere. O altă chestie, ETH. La nivel de pondere, ETH a fost cel care mi-a tras momentan portofoliul în jos, care și-a luat un minus 23,3%, ceea ce am o pondere destul de bună pentru ETH. Ca să faceți o idee, nu știu, ETH, BTC, Cash, BNB, SUI și Solana reprezintă vreo 80% din portofoliu. Deci n-a fost chiar atât de mare mișcarea, dar a fost în zona de jos, nu e niciun fel de problemă. Am și zis aici în comentarii, dacă postam această poză în decembrie, era invers, adică totul era verde. În afară de Tia care în continuare, în orice situație ai da-o, nu e ce trebuie în momentul de față, poate să fie în viitor, dar aleg să postez pe roșu când sunt în scădere sau în pierdere pentru că investitorii se poată vedea, să vadă și realitatea negativă a situației, doar ce pe internet se postează doar gains, care induc faptul că se fac bani ușor și toată lumea face bani peste tot în orice situație. Nu e chiar așa. Trebuie să ai un plan, răbdare, să-ți cunoști foarte bine profilul de risc ca să poți să duci asta, ca să poți să duci asta în cripto, ok? Ca să poți să duci asta în cripto, volatilități de genul ăsta, ca să și vezi pampurile, poate de 80%, 90%, 70% într-o lună, trebuie cumva să ai stomacul să treci prin asta, adică din decembrie până în februarie, orice investitor care îi arăți, să zicem asta, cum au evoluat activele de aici, din portofoliu, ar zice, ok, nu e chiar poate ceva pentru mine. Și de acord. Sau poate să zic ok, știi ceva mai bine, BNB, BTC și Solana, doar ce au stat foarte, foarte bine pe ultimele 3 luni de zile aici, ok? Bun. Cam asta. Bun. Deci da, lucrurile nu arată excelent, dar poate să arate în perioada viitoare. Nu e niciun fel de problemă. În piețe lucrurile se schimbă destul de rapid. E cum te poziționezi, că asta aici rămăsesem, la poziționare.
dacă vrei să zicem risc în momentul de față, poți să te poziționezi în zonele de altcoin-uri, deoarece nu există piață, ca asta am și zis în această postare, care să-ți dea riscul și recompensa, cum o vezi în cripto. Adică, na, bagi în acțiuni, poți să te gândești la un anumit procentaj de gains, dar nu poți să-ți facă ce-ți face cripto. Dar și la polul opus, când lucrurile merg negativ, poți să te aștepți, cum ai văzut aici, minus 30, 40, 50, 60, 70% în câteva luni. Adică la risc recompensă ai zona aia, să zicem, ai zona aia interesantă în care nu poți să aștepți 35 de ani să faci, nu știu, niște gain-uri relevante pe S&P 500 sau alte zone și aștepți 3 ani, 5 ani, 7 ani, dar nu aștepți 35 de ani, ok, pentru a face din 100.000, 200.000, ok, sau nu știu, 10.000, 20.000, dar ca să treci în zona asta trebuie să suporți zona de volatilitate, care volatilitatea pentru piață e bună pentru cei care o înțeleg, ok? Fără volatilitate nu poți să ai aceste swing-uri foarte, foarte mari și să faci gain-urile la un moment dat, ok? Pentru piață, dar din nou trebuie să-ți cunoști riscul, că aici trebuie să semn. Dacă tu ești un investor cu un profil de risc scăzut, n-ai ce căuta pe altcoin-uri, pentru că o să rămâi cu un gust amar, pentru că tu o să te aștepți la o chestie și o să te lovească alta, o să te lovească tsunami-ul, vine trenul peste tine, vine marșalierul, dă bam, bam, bagă trenul, nu-l mai vezi, știi, adică se duce. Într-o zi ai plus 50, în altă zi ai minus 30, în altă zi ai plus 10, în altă ai minus 2, nu e pentru tine, sau dacă e pentru tine, rămâi în astea mari, în BNB, în BTC, în Solana, în asta, sau doar BTC dacă ai un risc foarte, foarte scăzut, nu e niciun fel de problemă, ca să zicea cineva. Acum vând tot și bag în Bitcoin. Zic, da, nu e niciun fel de problemă să bagi în Bitcoin dacă riscul tău este scăzut. Dacă riscul tău este scăzut, nu e niciun fel de problemă. Dacă riscul tău nu e chiar atât de scăzut, poți să te gândești, ok, am Bitcoin, am Solana, am BNB, bă, dar vreau și eu risc 10% din portofoliu. Vreau și eu altcoin-urile astea care toată lumea le ia la rost în momentul de față. Nu știu, la Fetch, la Arbitrum, la DOT, la ENA, la toate alea. Adică la toate astea, la toată zona asta. Te gândești, ok, hai să vedem ce poți să poziționezi, cum poți să poziționezi, în ce zone pentru riscul să fie cât mai mic. Bun. Aceste monede fac parte din portofoliul de bază, mai am și unul de risc, în care acolo găsiți, nu știu, Etena, Axelar și multe altele din sfera asta și nu toate sunt pe profit, monedele nici din portofoliul de bază, nici din cel de risc, sunt unele și pe minus, nu e niciun fel de problemă, adică nu suntem aici să venim să ne arătăm cât de tare sunt eu sau chestii de genul ăsta. Putem să vă arăt, de exemplu, același lucru în decembrie, când aproape toate erau pe plus în afară de TIA. Dar nu asta vreau să induc aici. Vreau să induc echilibru, vreau să induc plan și să ai cumva răbdarea necesară pentru a trece prin perioade de genul ăsta. Bun. Bun. Mai departe, eu am ceva HTM, sunt încrezător că lansarea Ash-ului au un play bun pe partea de DeFi, nu foarte mare, Liga 1, dar o să joace și ei acolo. Da, tu pariezi pe un play mai micuț în momentul de față, care poate să dea rezultate sau poate să nu dea rezultate, să salveze minus 90%. Dacă ăsta e profilul tău de risc și poți să te asumi asta, nu e niciun fel de problemă. Bun. Fii corect nici în continuare. Așa o să fiu mereu, adică de fiecare dată nu vin aici să ne mințim reciproc, să zicem, mamă, cât de bine arată, cât de prost arată, că nu despre asta este vorba. Întotdeauna am zis ce am cumpărat, când am cumpărat, la ce preț am cumpărat, de fiecare dată în ultimii ani de zile vă puteți uita la live-urile astea și îmi place conținutul mai realist. Nu-mi place conținutul în care, da, hai că am cumpărat acolo, hai că nu știu ce, bă, da, na, zic mereu când cumperi, vinzi, ca să ne facem o idee. Bun. Bun, salutare, trebuie la profit în musai când ai, depinde de planul tău, de exemplu dacă nu vezi din nou, tu intri într-o zonă în care crezi că dacă se aplică ceva la tine se aplică și la restul, nu e chiar așa, de asta nu pot să dau sfaturi financiare, că nu pot, pentru că nu știu care e profilul de risc, cum ești tu ca persoană, în ce investești, la ce te aștepți, adică nu. Da? Nu trebuie să iei neapărat profit, de exemplu știu oameni care au cumpărat ETH la 1000 și n-au vândut la 5.000 și n-or să vândă nici la 10.000. Ăia, ce mai zici de ei? Ce mai zici de ei? Ăia nu iau profit până când, nu știu, în 10 ani de acum încolo. Ce mai zici de ăla? Depinde de personalitatea ta și cum ești și ce aștepți și unde vrei să te duci. Dacă ești, să zicem, mai pe termen scurt median, da, clar, trebuie să iei niște profit. Dacă ești jucător, adică dacă vrei să-ți faci niște procentaje de cash, că ai nevoie pe dip-uri, dacă vrei să adaugi la poziții, da, din nou, trebuie să iei anumit profit, cum am luat și eu, pentru a avea. Dacă ești jucător, dacă nu, și bagi ETH-ul în Bitcoin și Solana pentru următorii 5 ani, zici, ce te interesează? Te interesează pe tine ce se întâmplă și nu iei profit. Nici când Solana ajunge la 500, nici când te ajunge la 10.000, nu iei.
Ei în 10 ani de acum încolo sau în 15 ani de acum încolo și până atunci toată. Investor și investor, ok? E diferență de la fiecare la fiecare. De asta, marea problemă a investitorilor că nu-și înțeleg profilul de risc prima dată când cumpără ceva. Adică prima dată când cumpără ceva și intră în ceva, cred că au un profil de risc diferit față de ce investesc, în ce investesc. Ok? Asta e cea mai mare chestie pe care am identificat-o din sutele de 1 la 1 pe care le-am făcut până acum. Pur și simplu nu se pupă, să zicem, profilul de risc cu ce ai tu în portofoliu. Ok? Asta e din nou foarte important să analizezi și ce vrei de la piață. Adică ce vrei. De ce investești în asta? Ce investești în aia? Ce faci când iei profit? Că trebuie să-l bagi undeva. Unde îl bagi? Înapoi în piață. Dar investești din nou. Faci în aia. Adică e important să ai o idee clară de la început și o să-ți fie mult mai ușor să treci pe zonele de volatilitate. Ok? Bun. Ai rupt reclamele, bossule. Da, mă, uite, stau aici și le bag eu. Fii atent. Vezi? Așa, am touchscreen aici, le bag eu de la YouTube, dau un telefon și la secundă intră reclamele alea. Eu le-am băgat. Bun. Bun, am procedat la fel cu XRP, am cumpărat masiv la 1-2, poți să aștepți câțiva ani de zile. Da, depinde, vezi, asta ziceam, depinde de investitor. Unii cumpără, uite, am cumpărat XRP de 7 ani. Au stat pe poziție 6 ani, 3 ani, 5 ani, habar n-am cât ai stat pe poziție. Bă, în final a dat rezultat. La fel și pe ETH, cumperi 2000, 3000, va fi ETH mai sus? Da. Când? Chestiune de timp. Aici depinde de piață, de alți factori, de investitori, de alte zone și alte chestii. Bun. Cred că să vă mai urca Solana, am cam rămas fără lichiditate, mă gândeam să mai vând din Sol sau să schimb în ETH. Din nou, v-am avertizat pe zona asta, dacă vindeți monede care au performat în monede care n-au performat. Nu mi se pare o idee bună să muți tot sau să muți chiar și o parte mai mare, de exemplu din Solana în ETH, până când nu-ți dă Solana trigger-ul că s-a terminat mutarea. Ok? Adică s-a terminat mutarea Solana versus ETH, deoarece dacă tu mulți din ceva care a performat în ceva care n-a performat, istoric nu e bine. Alea care performează vor continua o perioadă, nu înseamnă că la infinit, dar o perioadă mai lungă să performeze față de cele care n-au performat. Ok? Vor continua să nu performeze o perioadă, că trendul se schimbă, da, trebuie să-l identifici. Te uiți la Solana versus ETH și te uiți acolo să vezi anumite zone și ne-am mai uitat și în trecut și ne vom mai uita și astăzi, ok? Dar, din nou, din experiență, nu e neapărat o idee bună să schimbi din performante neperformante. Deci, cum ziceam aici, Ethereum e cel care mi-a tras, să zicem, portofoliul în jos. Chiar dacă am un preț mediu spre 1500, n-am cumpărat dipul de la 2100, cu toate că aș fi vrut să-l cumpăr, chiar dacă măream prețul mediu, nu era niciun fel de problemă. Vreau ETH mai mult, cu toate că am suficient, dar poate, dacă e să mă uit în trecut, desigur, după ce vezi rezultatul, poate ar fi trebuit să țin mai mult poziția de Bitcoin și să nu trec nici măcar câteva procentaje în ETH. Asta, desigur, privind în trecut, nu? Acum, fiind în viitor, zici, bă, cât de bine era să țin mai mult Bitcoin în momentul de față, ca acum să pot să-l mut în ETH la nivelurile astea de capitulare, ok? Bun. N-am mutat cât am vrut din Bitcoin în ETH, ceea ce este bine, dar am mutat o parte, ok, acolo. Ar fi fost bine să cumva să încetinesc sau să stau mai mult pe poziția de Bitcoin până în momentul ăsta în care, da, probabil aș fi mutat cu două mâini, probabil, poziția aia pe care am mutat-o în trecut în ETH, deoarece cred că da, este o mare șansă ca să ai un trend reversal pentru ETH în următoarele luni. Bun. Avem început de bear market sau încă urmează să mai crească TIA? Păi ce început de bear market? Că n-ai avut bull pe altcoin-uri. Adică pur și simplu nu poți să zici că început de bear market, că acolo ești. Adică dacă excluzi cele care au performat, restul sunt în bear market de 3 ani jumate. Adică pur și simplu n-ai avut bull market. Nu e. Adică nu e. Zonele alea nici măcar nu ți-a spart 10 dolar DOT sau nu ți-a spart nici măcar link. De-abia ți-a spart acum 20 sau spre 25. Adică ești încă în zona de jos în ceea ce privește altcoin-urile, pentru că n-ai avut lichiditatea suficientă pentru ele. Ai avut doar câteva care au performat pe anumite zone și atâta tot. Nu poți zic că începe bear market-ul când n-ai ieșit din bear market în ceea ce privește altcoin-urile. Bitcoin a ieșit, Solana a ieșit, ETH nu poți să zici că este în bear market, dar nici în bull market. În bear market este sub 2000, în bull market este peste 4000, din momentan între 2000 și 4000. E undeva neutru lateral, adică absolut nimic, dar nu e în bear market, ok? Nu e în zona de bear market. Datele sunt, adică dacă te uiți la
90% dintre ele sunt în zona de bear, adică n-au făcut nimic. Nu poți să zici, mamă, mai vine bear market-ul. Poți să vine bear market-ul pe Bitcoin sau pe Solana sau pe altele. Momentan nu avem acest scenariu, deoarece Bitcoin e spre zona superioară de 97.000. Nu poți să te gândești la asta până când nu-l vezi măcar sub zona de 80.000. Acolo poți să te gândești, ok, poate să înceapă un bear pentru Bitcoin. Cred totuși că e posibil ca acest ciclu de 4 ani să se schimbe mergând în viitor cu toți banii ăștia instituționali și cu toate reglementările și cu proiectele care se vor registra cu SEC-ul. E posibil să ai Bitcoin în bear market, altcoin-urile în bull. E posibil să ai Bitcoin în bull market, cum ai avut acum, altcoin-urile în bear. Se schimbă cel mai probabil măcar o parte din dinamica ciclului de 4 ani, nu neapărat cum performează dominanța, că ea mai devreme sau mai târziu va scădea. Că asta e rolul dominanței. În momentul când ai risc mare, dominanța de obicei scade și banii se duc în alte proiecte mai speculative, să zicem așa. Okay. Deci asta probabil va rămâne similar, dar ciclul de 4 ani probabil se va transforma într-un fel sau altul. Poți să ai bull market pe ETH și bear market pe Bitcoin. Vai avea o decuplare între aceste asset-uri mergând în viitor, din bani instituționali, din ETF-uri, din toate astea. Adică din toată zona asta se va schimba dinamica pieței, din lichiditatea pieței vei avea USDT, USDC și voi mai avea și alte monede stabile care vin acum din SUA, deci clar că și lichiditatea se va schimba și atunci da, vei avea niște decuplări în piața de cripto, ceea ce sunt normale și sperăm să se întâmple, cum mai poate și în zona de acțiuni câteodată când îți performează ceva foarte, foarte bine, nu neapărat să-ți performeze toată bursa în același timp. Bun. Noi vorbim de BTC, dacă vine Berger, te referi cred că la bear market, nu? Altcoin se duc minus 99. Din nou, dacă până acum ai avut această corelare negativă, să zicem, în care Bitcoin a stat stabil și altcoin-urile au picat, nu înseamnă că dacă Bitcoin se duce în 70.000, altcoin-urile au minus 90% și am mai discutat despre asta. Bitcoin poate să cadă 5%, altcoin-urile poate să cadă 50%, Bitcoin poate să cadă 40%, altcoin-urile poate să nu cadă 40%, poate să cadă 10-5%, să înceapă altcoin season-ul, cum ai văzut în 2021. Rea istoria, ok? Nu trebuie să vezi neapărat așa. Dacă ție ți-a băgat în creier piața, că până acum a fost așa, la un moment dat poți să vezi o schimbare, cum ai văzut astăzi la CPI, care e importantă. Care ai văzut CPI-ul hot, ai avut inflația hot, Bitcoin a avut o mică corecție, atunci și a revenit destul de repede. E un semn acolo. Bun. S-a dat și like să nu mă cer, zice Alexandru Voicu. Nu te cert, îți dai seama. Discutăm aici pe chat, nu cert absolut pe nimeni, nici măcar pe hater nu-i cert, adică îi lasă să dea ce vor ei pe chat. Aveți butonul de like desigur jos, apă și flotări, trecem și pe perioada asta, am trecut noi prin perioade mai grele, dar asta se simte apăsarea, pentru că ai avut zone, să zicem, de așteptare mari. Dacă se schimbă clasa politică din RO, spre bine, eu aș propune responsabil să creezi în România cel mai mare hub pe cripto din Europa, facilități și scutiri pentru toată lumea. Dacă mă bag în politică, trebuie să-mi aduceți banane și portocale, probabil. Altfel, probabil nu se va termina povestea, dacă chiar mă bag adânc în politică, adică să mă bag adânc să ajung la nivelurile alea superioare. Dați seama că acolo cel mai probabil vor încerca să te înfunde din toate direcțiile posibile, chiar dacă ești clean, știi? Adică chiar dacă ești clean, tot te vor încerca să te înfunde. Adică nu știu de ce aș vrea să trec neapărat prin zona aia. Nu exclud în viitor să se întâmple, adică nu exclud total să se întâmple, dar cred că rolul meu e mult mai important aici, să zicem, în zona de internet, să zicem, decât în zona de politică extinsă, dar nu se știe niciodată unde va merge situația. Bun, 80% NTH din 2022, avem răbdare. Da, e ca și cum ai băgat în Ripple în 2018-19 în zona. De fapt, da, în 2019 cel mai probabil, 2018-2019 și așteptai până în 2024-2025 ca să ai urcarea peste all-time high. După ce ți-ai făcut probabil un preț mediu bun. Cam asta ar fi, să zicem, scenariul negativ, dacă ar fi să o compare ETH cu Ripple și ce s-a întâmplat cu Ripple din trecut. Perioada asta e mai grea pentru că am avut prea mult. Da, exact. E vorba de așteptări. E vorba că
lucrurile arătau bine la un moment dat, dar de fiecare când arătau bine, ceva se întâmpla. Fie în economie, fie în piețele tradiționale, fie în alte zone. Adică când lucrurile erau acolo, când în sfârșit dobânda pica, pe urmă din nou ai văzut inflația că urcă, acum ai văzut. Adică de frate când ceva, să zicem, trebuia să se întâmple în zona de cripto, n-ai. Adică pur și simplu ai avut. Vine Trump, tarife, pur și simplu, de frate ceva pare că suprimează piața de cripto în continuu de multe luni de zile. Bun, da, se va opri la un moment dat. Bun. Target Ethereum. Momentan, la ce te referi? La targetul de jos? Probabil se va întoarce spre zona de 30-40. Vine o deblocare destul de mare din câte am văzut pentru Ethereum în martie. Deci e posibil să ai ceva corecție acolo până în martie. TIA de vreo 8 luni long, 10x pe TIA. De la ce preț? Dacă l-ai din 10, păi probabil deja ești lichidat sau mai adaugi la poziție. Din nou, nu e chiar indicat să adaugi la pozițiile pierzătoare, mai ales pe futures. Din istoria pe care o am pe tranzacționare, nu se termină bine de obicei. Poți să ai noroc de câteva ori, dar de obicei nu se termină bine. Mai repede adaugi pe poziții câștigătoare decât pe pierzătoare în futures. Bun. A început și UE să bage fonduri în AI. Da, un pic cam târziu am văzut. La conferința de la Paris de AI, în care a fost și Sam Altman, ați văzut acum războiul din nou continuu între. I-a zis Elon Musk lui Sam Altman, Scam Altman, dacă vreți ne uităm aici. Sam Altman și mai era ăla, nu? Bankman-Fried, Sam Bankman-Fried, numai doi Sam. Ok, a zis Scam Altman. S-a întâlnit cu președintele Franței la Paris, era și acolo o poză între ei. Da, investesc, nu știu, 1 miliard, cred că vrea să investească ceva Franța sau câteva sute de milioane și Uniunea Europeană tot la fel, ceva 1 miliard, a venit și Lagarde. Un pic târziu, adică ai văzut trendul, vii și tu, știi, cam așa e. Adică vezi că performanța Solana face pam-fan, vii și tu după, cum a venit, nu știu, Multiversic și apoi, de fapt, Multiversic și nici au făcut ceva ca pam-fan. Adică ceva similar să prindă la nivelul ăla, dar acum BNB-ul, de exemplu, BNB Chain-ul, care au făcut ceva similar. Așa și ăștia, adică vor să fure și ei un pic, să nu rămână în urmă, dar e cam târziu, adică e foarte târziu. Acum de ce Elon să ia de Sam Altman? Pentru că sunt concurenți direct. OpenAI cu X, AI de la Twitter, fostul Twitter, acum este x.com. Sunt concurenți. Și a zis ăsta Elon că dă 99,7 miliarde, ceea ce e puțin, să cumpere el OpenAI-ul. Înseamnă că oferta aia nu va fi acceptată niciodată. Apoi ăsta, Sam Altman a venit și a zis, dau eu 9,7 miliarde pentru Twitter. I-a zis și așa la mișto să-i bage bățul în gard, deoarece acum nu se mai numește Twitter, dar i-a zis că dau și eu 9,7 miliarde dacă vrei să-ți cumpăr Twitter, nu e niciun fel de problemă. Și a zis că OpenAI nu este de vânzare și a zis că Elon face asta pentru a destabiliza. Desigur, da, de asta face, a făcut asta și în Europa, după cum ați văzut, a încercat să destabilizeze stânga-dreapta. Okay? Deci, la fel și acum, dar miliardarii pare că se ceartă pe internet în momentul de față, vedem cine câștigă în final. Clar că Elon are un aport mare pentru că e acolo la urechea președintelui, dar vedem. Bun. Iar mergem în jos, 96,9, nu atât de mult. Dacă ne uităm aici pe grafice, dacă ne uităm aici pe grafic, 96,9, vedem că am avut un X în 97, aproape 98.000 aici pentru BTC și pare că din nou corecție. Nu se întâmplă absolut nimic decât lateral aici pentru BTC. La fel vedem dominanța ce face. Dominanța stabilă, dar pare un pic corectivă aici, sincer. În nivelul ăsta trebuie să ne uităm un pic la nivelul de 61% pentru dominanță ca să putem vedea 59. Arată bine. Acum nu arată chiar rău. Chiar și făceam update pe Patreon, nu arată rău. Nici măcar ETH nu arată rău. Aici dacă ne uităm. Vă arăt imediat ce e asta. Aici, dar nu arată nici ETH atât de rău, încearcă un bottom aici, nivelul de 2514 pe care l-a retestat. Atâta timp cât ține nivelul ăsta, îți încearcă un bottom similar cum ce a încercat aici, în nivelul ăsta, că de-aia pusesem acest grafic aici. E exact ce s-a întâmplat în regiunea asta, în care ai avut corecția, la fel, în regiunea de 2120 și apoi bounce-ul. Dacă ar fi un pic să extrapolăm situația, nu înseamnă neapărat că se va întâmpla la fel și vei avea, adică aceeași mutare. Momentan cât de cât similar aici, ai avut o urcare un pic mai mare față de data trecută. Adică un bounce un pic mai mare, până în 2900 chiar l-ai avut aici, dacă ne uităm pe Coinbase, aici l-ai dus până în 2819. Dacă ar fi să facem aceeași analiză, te-ar duce, adică în lateral aici pentru ETH, în care ți-ar forma dublu subsol și minime în urcare aici, te-ar duce ceea ce nu cred în momentul de față, te-ar duce undeva până pe 6 mai. Până pe 6 mai aici te-ar duce la regiunea asta în care stă în lateral. Și asta, desigur, ar forma un head and shoulders, te speli cu el pe cap, în care
Dacă sparge regiunea asta, o să ai un target mult sub 2000 în materie de ETH. E posibil să încerci o acumulare aici, dar nu înseamnă neapărat că va sta atât. Adică va sta de multe luni aici în zona de reacumulare, similar cum a stat aici în range-ul ăsta până când să spargă în zona superioară aici pentru ETH. Momentan Binișor ar putea crea bottom mai repede aici față de data trecută pentru ETH. Vrem să vedem aici ETH că ține nivelul ăsta sau măcar că ține 2500-2400 până la început de martie, adică până undeva până pe 10 martie. Dacă face asta, șansele destul de mari ca asta să fie bottom-ul și să nu mai vedem ETH aici, în zona asta, în care a fost de ziua mea exact week-ul ăsta în regiunea asta, o perioadă mai lungă. Aici nu ia să vedem cât a stat. A stat din august până în februarie, deci august, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, 6 luni până când s-a retestat regiunea asta. E posibil aici să stea mai mult de 6 luni atunci se confirmă un bottom. Acum bottom unde e confirmat pentru ETH și mă interesează mai mult ETH decât Bitcoin pentru că Bitcoin nu face absolut nimic decât să stea în lateral momentan. Nimic, e foarte boring. Okay? Bun, prima zonă, desigur, ar fi asta, să-ți urce peste zona asta de aici, de 2890, desigur 2757, pe termen scurt 2700, dar marea zonă importantă e aici, ok? Undeva între 3156 și regiunea de 3400. Dar eu zice că dacă ăsta îți încearcă măcar peste 3147, șanse foarte mari ca bottom-ul să fie in aici. Chiar dacă mai retestează 2800 după și apoi face urcare aici, ok? Pentru ETH peste. Dar trebuie să vedem asta, adică trebuie să vedem aici cumva un rounding bottom în regiunea, să vedem cât durează. Dacă ar fi să colet probabil până în martie pe 10, ar trebui să dureze o reacumulare aici. Chiar dacă poate testează spre 3000 regiunea asta, dar ar putea să încerce o reacumulare de genul ăsta. Dar odată ce spargem regiunea de 3150, range-ul ăsta de aici, probabil vom avea o încredere de vreo 70%. Poate chiar mai mult pentru bottom aici și atunci odată ce piața va vedea că ăsta a fost bottom, că acum piața trebuie să te întrebi la nivel psihologic ce crede piața acum, ok, e bottom-ul ăsta, nu e bottom-ul ăsta, poate da, poate nu, să cumpăr aici, da, de ce să cumpăr aici când pot să cumpăr sub 2000? Dacă face sub regiunea sau că mă testează aici. Adică, momentan, banii sunt pe margine care au ieșit. Știi, că banii sunt pe margine se gândesc, băi, e bottom-ul, nu e bottom. Odată ce vor vedea că e bottom-ul, își vor pune întrebări aici 2887 și 3100. Odată ce va urca peste 3100, mutarea va fi foarte rapidă, 3500. Și zona asta de aici e bau cel mare, 3500 și apoi 4000. Odată peste 4000 vei avea o mutare mult mai agresivă decât la Bitcoin. Da, mult mai agresivă. Odată ce asta va urca peste 4000 și va ține 4000, mult mai agresivă decât la Bitcoin peste all-time high aici de la ETH, deoarece capitalizarea este mai mică. Adică o să ai un fel de Bitcoin pe steroizi odată ce ăsta îți reia regiunea asta de aici. Cam asta o să fie pentru ETH, care din nou este foarte shortată, similar ca Bitcoin în trecut. Balenele acumulează în continuare destul de mult ETH și au mărit poziția pe ETH, ceea ce fix ziceam. Acumulează BlackRock, acumulează fondul Trump, nu poți fi bearish, ok? Nici măcar în perioada următoare cred că ETH aici va încerca nivelurile astea superioare. Dacă ne uităm aici pe daily, un pic pe EMA-uri, putem vedea că ai 21 EMA-uri care vin undeva în 2891. De obicei, n-ai straight down, adică chiar continui înapoi în regiunea asta, măcar ai aici un bounce în regiunea asta superioară în primă fază, ok? Pentru ETH. La macro nu sunt în continuare stresat pentru ETH, imediat ne uităm. În continuare nu sunt stresat în materie de ETH aici. Dacă te uiți la macro, în continuare destul de bine, atât timp cât ține 2000 aici, ești într-o zonă în afara bear marketului, dar până când nu urci în 4000, peste 4000, nu poți să-l vorbești de bull. Ești într-o zonă intermediară, cam asta face momentan ETH. Ce arată mai bine? BNB-ul arată mai bine. Dacă te uiți la BNB aici, care am suficient și BNB în portofoliu și a fost o idee bună să țin BNB-ul, BNB-ul arată mult mai bine. Asta ai vrut să vezi de la ETH, ok? Asta extraordinar. Orice grafic, orice analist ai vorbi și ai vedea week-ul ăsta de aici, okay? În 420, imediat cumpărat, înapoi în 494. Week-ul ăsta de aici, care e peste week-ul ăsta de la 409 la 511, cumpărat imediat de piață și acum mutarea asta de aici. Și graficul arată așa. Orice analist ar zice ție aici, n-ar putea să fie decât foarte bullish. Bun. BNB arată bine datorită meme. Da, dar nu neapărat. Hai să zic, la BNB e doar o chestie, așa de fațadă partea cu meme-uri. Ei au foarte mult capital, ei ar putea să ducă BNB la 2000 mâine. Știu, șocant, dar ar putea. Dacă Binance ar vrea, mâine ți aduce BNB-ul la 2000. Niciun fel de problemă. La cât capital au, nu e niciun fel de problemă pentru ei să ți-l ducă în zona aia, ok?
de 2000 pentru BNB și nu e foarte greu să ți-l duc acolo, dețin și foarte mult din monedă, adică da, e posibil să se întâmple. 1500-2000 în ciclul ăsta e foarte probabil aici pentru BNB. Dar arată bine, okay? Arată bine. N-are mare lucru pe meme-uri momentan, are un meme, hai, 2, dar na, ajută și asta cât de cât în sfera respectivă. Bun, BNB-ul bine, dar asta ai vrut să vezi de la ETH. Din nou, asta trebuie să vrei să vezi de la ETH. Ok? Ce ai văzut la Binance pe weekly, adică asta, vrei să vezi aceeași candele de la ETH. Aici, aceeași candele pe weekly. Cum ar arăta? Păi arăta undeva spre nivelul de 3100-3200, ceea ce vorbeam de mai devreme. Ok, o candelă de genul ăsta pe weekly. E diferență, clar, e diferență mare între ETH și BNB aici. BNB mult mai bine în momentul de față. Mult mai bine, regiunea asta de aici. Ar fi cea relevantă. Dar la macro nu arată în continuare rău, poți să observi aici în continuare și pe Mante același lucru, dar avem aici s-ar stat un pic low-urile, nimic fenomenal. Acum, unde și-a apăsat mai bine butonul de buy, desigur sub 2000, îți dai seama că aș apăsa rău, deoarece aici ar mirosi foarte urât, dar nu știu dacă poate să o ducă, deoarece au încercat aici market makerii, probabil sunt niște lichidări sub 2000. Sau spre 2000 în regiunea asta. Au încercat de mai multe ori market maker să ducă regiunile astea de aici ca să lichideze anumite poziții, pe unele au reușit, pe unele nu. Din nou aici au încercat, n-au putut nici data asta sub 2000 și de câte ori încerci și nu poți, de obicei ai o reacție în zona cealaltă, mai devreme sau mai târziu, deoarece pur și simplu nu poți. Aici uite ce au încercat, adică până și aici, sâmbătă, duminică, la când nu era niciun fel de lichiditate, în care Ethereum era foarte puțin și e în continuare foarte puțin pe exchange-uri, n-au putut să-l ducă sub 2000, foarte greu să-l ducă în continuare fără un Black Swan mare, adică fără o, nu știu, recesiune sau alte chestii. Făceam și o glumă azi pe live la CryptoAce pe chat. Ziceam că dacă vine recesiunea, nu știu dacă mai picat de mult altcoin-urile, că au picat ca și cum suntem într-o recesiune perpetuă. Adică în momentul de față altcoin-urile, adică cât ar mai putea, nu mai au sevă, știi, adică hai să mai vândă, cine să mai vândă, că nu mai e vânzători. Poți să te uiți la DOT, că deja se întreabă piața, bă, unde să ne mai ducem? Știi ce zic? Adică unde să ne mai ducem? Eu înțeleg, vreți mai jos, dar unde? Că nu mai are nimeni să vândă, adică nu mai e, adică ce să mai dăm? Chemăm oameni care nu mai au monede, fără monede, să le vindem. De unde? Știi? Adică, deci poți observi asta la monede gen DOT aici, care din nou ai încercat să duci prețul sub regiunea asta 37, n-ai putut nici de data asta și ai avut din nou o reacție în zona superioară aici cu ceva volum din range-ul ăsta. Okay. Dar și la DOT, dacă ăsta îi batem un 6-5, probabil va fi. Adică nu mai au, astea mai ales astea vechi nu mai au. Astea vechi au holder de aici de ani de zile, ok? Ăștia nu mai vând, au și închis. Au închis portofele, au închis tot, au zis, bă, dă-l încolo de DOT. Mai iau aici, vedem în 2 ani ce se întâmplă. La fel și la XRP, nu mai erau, la fel același lucru. Dacă te spui întrebarea la XRP, bă, nu mai erau seller. Dacă nu-ți vinde cineva din echipă și ăștia n-au vândut, aici nu mai este, bam, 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 l-ai dat, i-ai dat. Ok, bă, dar nu mai e cine să vândă, tata, adică nu mai avem. Ok, bine, nu mai are cine să vândă. Bum, s-a dus, adică. La fel și aici, vindem, opa, vindem aici, îl împingem, hai mai jos, nu mai putem să-l împingem mai jos, că nu mai are cine să vândă. Bam, aici, din nou regiunea asta, hopa, din nou regiunea de 1.7, adică nu, pur și simplu nu mai e, la un moment dat nu mai are cine să vândă. Au venit toți, i-au scos pe toți, bă, hai să vindem toți, ok, nu mai e cine să vândă. Te uiți la Cake, același lucru, aici. Hai să vindem, păi nu mai are cine să vândă, adică s-a tot vândut 2 ani de zile, ce să mai vândă, bam. Bun, la FTM același lucru. O să vezi din ce în ce mai multe pumpuri de genul ăsta, deoarece, intri în zona de low liquidity, ai dat deja sellerii, ai dat cu ei de pământ, nu mai are cine, știi? Adică te uiți la astea vechi, uite-te la ele. La Venus sau ce e asta, mă? XVS, același lucru. Hai să vine, păi nu mai ai de vândut, adică la alea noi ai de vândut, că scoți un airdrop, mai vine unul, mai își amintește că mai are un portofel, își mai amintește că mai am niște dimension, hai să vindem în grup. Dar aici cine să mai, că asta ăștia țin de ani de zile, știi, moneda asta. Nu-ți mai vinde, unul se panichează că vine market maker-ul să-i vândă într-o sâmbătă. Bine, mă, am mai vândut de 15.000 de ori până acum, am înțeles, nu mai mă sperii, stai liniștit. Bun. Mai departe, Dodo, același lucru de aici, un plus 20% în zona asta. Hai să o ducem. Unde să o ducem? Că nu mai are unde, adică nu mai vrea graficul să pice. La fel și la DOT, la fel și la DIA, astea vechi. Formează toate rounding bottom aici în regiunea asta, în zona de jos. Axelarul același lucru, că vine în zona asta. Hai să-l ducem sub nivelul. N-a putut să-l ducă. Pur și simplu, n-a putut aici să-l ducă. BNB-ul
Nu mai zic că arată bine. Bun, alea vechi, da, după cum vezi, alea noi, alea vechi stau bine, alea vechi nu. Pentru că alea, uite, de exemplu la Atom. Hai să ducem Atomul. Păi ce naiba, că aici au vândut, cred că numai eu am rămas holder pe Atom aici, atât. Nu cred că mai e niciun holder să mai vândă, adică numai dacă eu vând aici, Atomul probabil se duce în regiunea asta de jos, de 1.6. Dacă nu are cine să vândă aici, cine mai să mai vândă? Adică hai să-l ducem. Ok, am mai fost la 4, am înțeles. Ce? Adică care ar fi motivul pentru market maker? La alea noi înțeleg, da, că sunt motive, dar care ar mai fi motivul să-l duci pe ăsta aici? N-ai motive, pur și simplu. Mai repede îl întorci de aici, aici poate s-au pus niște șori și îl întorci în nivelul ăsta de aici. În nivelul astea și de aici din nou shortezi din nou și dai dump din regiune superioare după ce ai acumulat bottom. Adică trebuie să te gândești și la ăștia, băi, e mai ușor să acumulezi din nou aici, în nivelul ăsta. Să acapare supply-ul, să-l duc din nou aici, nivelul ăsta. Să entuziasmez din nou piața, să cumperi iarăși topul și după apoi să-l trântesc din nou, nu? Adică, și repeat, din nou, același lucru. Dar aici n-are sens. Bun, Arbitrum. Arbitrum, da, din astea noi ai mai avut aici. Ai mai avut sub aici, dar nici aici tras de păr. Adică l-ai dus sub nivelul ăsta de 42 de cenți, ai avut un week în regiunea asta de 35 de cenți aici. Da, și la asta tras de păr, dar e din garda nouă, înțeleg. La fel și BIM aici. Dar totuși n-a atins chiar low-urile aici pentru BIM, a mai luat ceva BIM în regiunea asta. Manta la fel, Manta mai ar putea fi dus în jos, adică dacă observi aici încă n-a atins nivelul ăsta de unde a plecat. N-a făcut bull market-ul, n-a dat înapoi bull market-ul în prima zi. Prima zi bull market, adio. Restul este istorie aici pentru Manta, mai acumulez doar dacă vine în range-ul ăsta și în range-ul ăsta. Atât, lăsăm acolo să putrezească. Bun. NIO, același lucru, pare că îți face o formațiune de bottom clasică, similar cum ți-a făcut aici, nivelul ăsta. Și pare că a tot tatonat, ți-a făcut aici numai minime în urcare. N-arată rău, adică pur și simplu nu pot să fiu bearish pe structuri de genul ăsta. N-am cum să fiu bearish pe structuri de genul ăsta, pe aceste altcoin-uri, în care au performat foarte slab în ultimii 3 ani de zile și acum în sfârșit tras de păr, îți mai vin niște stele aici, dar nu mai au de unde, știi, adică la astea, nu mai au de unde. Bun, și îți spune din nou ăsta un minim în urcare aici. Bun, altceva. XMR-ul același lucru. XMR-ul cred că e cel mai bun scenariu aici pentru altcoin-uri, deoarece când ăsta performează și te-a pus aici bottom, pare că o să facă ceva similar cu XRP-ul. Adică posibil să vină regiunea asta de aici de 492 pentru XMR. Astea vechi. Rez, ia să ne uităm la Rez. Le luăm la rând pe toate pe cănerele. Rez ar mai avea un pic, dar nici ăsta nu mai are mult. Adică dacă observi aici, a dat bull market-ul înapoi. A vomitat tot bull market-ul. Dumitru Petre, bine ai venit în categoria de membri. A vomitat tot bull market-ul, l-a dat înapoi. Zekesing, l-a vomitat de mult înapoi pe ăsta. Okay? Ăsta a ajuns aici și mențin poziția, momentan n-am mai acumulat, dar dacă vine sub zona de 9, mai acumulez, nu e niciun fel de problemă. Nu e ușor, știi, să acumulezi aici. Nu e ușor, doar ce nimeni nu vrea. Adică nimeni nu vrea aici. Toată lumea vrea aici. Când vede 25 de cenți, când vede sus, atunci vor toți. Aici e greu, e emoțional, e dacă se duce mai jos, dacă pierd, e emoțional, da? Aici e emoțional. Bun. Și aici e greu să poziționezi ceva. Cum a fost întotdeauna. Ia cazul Solana. Era greu să poziționezi la $10, uitându-te în trecut, bă, cât de ușor a fost, da, era greu. Dacă se duce la 0, la 20 era greu, da, îți dai seama, la 25 era greu, da, îți dai seama. La 100, acum lumea, hai să cumpărăm Solana. Ok, am înțeles. E-Gold. Am ajuns și la feblețea. Campionatul mondial ne așteaptă. Bun. Bun, hai să vedem aici. 23 pentru E-Gold. Bun, a ținut măcar nivelul ăsta. Să nu ne facă de râs, să pierdem pariul cu Cristian Sima. Asta ne-ar mai trebui. Asta ar mai lipsi. Să ne facă de râs aici. Bun. Ține nivelul ăsta cu Q cu vai, dar îl ține aici. La fel și la E-Gold. Bă, nu mai sunt sellere, adică cine a vândut E-Gold până acum, nu știu dacă îl mai vinde acum. Adică în regiunea asta de aici. Tot vrei un pump înainte, nu? Dacă vrei să-l vinzi, bă, vând aici. Sunt eu cel mai slab de pe planetă. Aici îl vând în regiunea asta. Unde? Nu, ască. Vedem un bounce și poate din range-urile astea de sus. La fel și market makerii de pe Binance care au foarte mult E-Gold. Ce mai vor să mai vând aici? Adică pentru ce? Pentru ce? Aici da, înțelegeam regiunea. Dar aici pentru ce ar mai vrea? Adică pentru ce ar mai vrea? Bun, teta 1.38 lăsați nu mai bine. Dacă te uiți la teta, același lucru. E teta aici bullish sau bearish? Nu știu, uite la grafic. Uite la grafic, uite la volume, uite la toate cele. E bearish sau bullish? Bă,
Poți să faci caz de un bottom aici. Asta poți să faci caz. Că bullish nu e momentan. Până când urcă peste nivelul de 2.5 nu e. Dar dacă faci caz, hai să ștergem aici ce am făcut pe teta. Bun. Ne uităm așa. Regiunea asta de aici, formațiune de bottom. Aici destul de frumos. Avem primul raliu aici. Perfect. Bun. Ți-a venit să retestat range-ul ăsta de aici? Nu. A venit. S-a oprit în 0.92, bottom a fost în 0.5. Știu, sunt chestii de nuanță aici, pe care nu le observ de obicei, deoarece raliu ratat, înțeleg. Bun, a venit să a testat din nou 0.90? Nu, chiar pe corecția aia mare, a ținut 1.15 aici. Nu prea mai are sellere, adică, na. Și înțelege și piața asta aici în materie de teta. Ok, am încercat să-l împingem, n-am putut să-l împingem înapoi sub nivelul ăsta de aici. Poate să tranzacționezi din nou sub 1? Da, poate. Orice e posibil pentru asta, să facă asta, pot să duc aici. Adică am niciun fel de problemă. Dar, din nou, probabilitatea în continuare în favoarea ei. În favoarea lui teta aici. După zona asta, după ce ți-a făcut bull market-ul ăsta, s-a întors și a dat înapoi aproape tot din zona asta de aici, în afară de această urcare de aici frumoasă. Dar ce ți arată? Ți arată că ți-a făcut aici un val de holder. Asta ți-a făcut aici teta. În zona asta de aici, între zona de 0.55 până în 0.50 ți-a făcut un val de holder, la fel cum ți-a făcut și XRP-ul. Ți-a făcut niște holdere aici. Și după cum vezi, când veneai în zonele astea de aici, bam, găseai suport în regiunea asta, ceea ce nu poate să fie bearish aici pentru teta. Încă ar putea avea urcarea propriu-zisă în care dominanța să pice în cap și asta ar putea testa regiunea asta de aici. Why not? Bun. Mai departe, mai departe. Ce se întâmplă? Se joacă ceva Champions League? Nu cred. No, că începe la 9. Ba nu, a început deja. A început deja aici. Bruges cu Atalanta, văd 1-1. Este? Da. Bruges cu Atalanta, mă joacă și Liverpool la și jumate. Bun, încerc să nu vă țin mult, deoarece, vă uitați și voi la Champions League, vă mai relaxați un pic, că live-urile astea poate nu sunt atât de relaxante tot timpul. Dacă trebuie să mai și gândim aici. Bun. Total 3, hai să ne uităm un pic. Până și da, a început aici să facă o urcare micuță după ce a picat extrem de mult în cap. Nu e nimic scos din context la nivel de Multiverse X, deoarece nu prea a performat mai nimic pe Multiverse X. Dar vedem în viitor. Optimism și el îți atinge o zonă de bată, mai Suiu s-a ținut foarte bine. Suiu a pus cuiu. Suiu ți-a pus cuiu. Ți-a pus cuiu în regiunea asta de aici de 2.42, ați testat-o, regiunea asta. Era o regiune un pic mai agresivă, despre care vorbeam aici, și mai era regiunea de 2.87. Ambele testate, nici fel de problemă. Vreau să văd de la SUE, e lateral acum, o perioadă, cam asta vreau să văd. Nu vreau să văd neapărat urcarea asta, vreau să văd mai repede lateral o perioadă, deoarece vreau să văd un pic să stea sub 55 EMA, dacă ne uităm aici pe SUE. Continuare, mai am 70% din poziția pe SUI, 70% și o să mai vreau să vând. Dacă ăsta îmi reacumulează range-ul ăsta între 55 EMA și 21 EMA și apoi îmi urcă din nou și îmi face un ultim high aici, se vinde, tată. Bun. Se vinde, dar oportunități există în această piață. Până și ETH-BTC a supraviețuit zilei de astăzi, dacă vă vine să credeți. Pare că ajungem în sfârșit pe o zonă cât de cât relevantă aici. N-am mai mutat nimic, am suficient, n-am mai mutat din Bitcoin aici, dar după cum observi, e o chestie pe care am analizat-o Patreon, o analizez și pentru voi aici, că n-am nimic de ascuns. Avem RSI-ul, puteți să vedeți RSI-ul când atinge nivelul ăsta, din nou a atins nivelul ăsta, nivelul de oversold, de mult prea vândut aici, de vreodată când îl atinge, ai urcări mari aici pentru ETH-BTC, poți să observi chiar și aici, ok, bam, candela asta, urcare bună, de o săptămână ai avut aici, ca să ziceam, pare că piața, dacă te uiți la EMA-uri și cum sunt poziționate, chiar dacă ăsta îți continue trendul până la 0, aici, poți să ai o săptămână, două în care ETH-BTC să performeze aici. Adică să se întoarcă în 21 EMA aici. În care ar putea fi o mutare spre 37-38 în perioada viitoare. Poziționate decente. După cuiul ăsta de aici și zona asta îți arată că există potențial de reversal în următoarele săptămâni. De asta zic, nu-ți berici pe ultima parte de februarie. Cred că putem vedea lucruri bune din perspectiva acțiunilor în următoarea parte de februarie. Doar ce multe dintre astea ar putea încerca să-ți retesteze, de exemplu ETH-BTC aici, să-ți retesteze regiunea asta. Iar dominanța și arată un pic amenințător spre zona de jos momentan. Ok, bun. Deci poți să te uiți și din trecut să vezi mutările pe care le-a avut ETH versus BTC odată ce a atins zona aia de oversold și nu atinge de prea multe ori, dacă poți să vezi aici, nu se atinge prea des, de multe ori ți-a mai atins, dar nu prea des. Nu atât de des. Bun, ce pică? Pică heart-ul aici,
pentru hard. Am vândut o parte în 3 cenți, dar mai am ceva hard aici. Dacă e un play decent pentru AI agent și toate cele, probabil este hard. Și de asta mai dețin o parte din poziția pe hard. Poziție bună. Luat. Acum trebuie să ține neapărat nivelul de 1.3-1.4, unde am și prețul mediu pe hard. Dacă nu ține media asta, probabil va veni aici, din nou, în zonele de jos, că nu mai are ce face până atunci. MPC-ul care nu se regăsește, încearcă aici ceva, bottom, încearcă. Parcă nu se regăsește, momentan nu mai acumulez, dar o dezamăgire. O dezamăgire aici. Etena, că tot vorbeam de ea, uite cum arată, vine aproape. Se întâlnește puțin cu Trump, da. Am zis mai devreme. Bun, aproape de bounce. Regiunea asta primară 38-34. Prețul meu mediu aici, în zona asta. Voi mai acumula. Am vândut poziție aici, cred că 20, nu mai țin minte, 20%. Am vândut aici 90 ceva de cenți. În zona asta. Okay. Am vândut poziție și v-am și zis în materie de Etena că vând aici o parte din ea. Vreau să-mi reiau poziția aici și să adaug la ea aici. Vreau să o bag în portofoliu de bază, momentan în portofoliu de risc. Ok, asta ca să înțeleg. Portofoliu de bază, risc, alea toate le găsiți în Patreon. Încerc în noaptea asta să fac și portofoliu de risc, că mâine plec. Mă duc în munți, că nu se mai poate. În ce părere ai? Da, uitasem, și-a dat demisia Klaus. A demisionat Klaus Iohannis după 10 ani de bull market. A avut 10 ani de bull market, nu l-a întrebat nimeni de nimic. Ce frumos, nu? Și ziceam, dacă nu vine nici acum altcoin season, nu mai vine niciodată. Așa demisia și a venit Bolojan. Bolojan, nu știu, nu-l văd. O perspectivă să rămână președintele României. Acum, desigur, ea președintele Senatului și a devenit președintele României, nu-l văd. Nu-l văd nici pe Crin, am mai vorbit de mutarea cu Crin Antonescu, pe care nu o cred. Cred că în partidele politice vor să susțină pe cineva, să lase pe Nicu Șordan independent și apoi să piardă turul întâi, să piardă ăsta, cum îl cheamă, Crin, să piardă turul întâi, vedem dacă candidează și Georgescu, să intre Georgescu cu ăsta, cu Nicu Șordan și toată lumea să meargă pe Nicu Șordan. Desigur, asta e mutarea momentan. Se vede din avion, din tren, de unde vrei să o vezi, aia e mutarea, dar vedem ce se mai întâmplă până atunci, că se mai pot întâmpla chestii. Bun. Bun. Mai departe. Ești de acord cu mine că Iohannis a fost un asasin economic? Nu numai el, adică nu e numai vina lui. E vina la toată clasa politică. Iohannis nu are putere legislativă. El doar trebuia să tragă de mânecă pe unul și pe altul. A încercat, dar PSD-ul i-a pus cătușe. Știi cum e? L-a băgat la pârnaie și el n-a avut coloana vertebrală să stea în fața PSD-ului. Care ați văzut, toată analiza mea pe politică, 90% a fost corectă, că v-a plăcut, că nu v-a plăcut, analiza politică din timpul alegerilor, după alegeri și toate cele. Cam 90% din ea, zice, a fost destul de accurate. Doar ce PSD-ul a făcut jocul, am mutat acum și de la Gigi. Dacă Gigi nu ți-a arătat care era jocul de fapt, să dea niște voturi la Aur, lui ăla de la Aur, cum îl cheamă? Cum îl cheamă, că mereu uit. Bonescu, mereu uit cum îl cheamă. Pe domnul care a candidat la prezidențială din partea Aur. Ziceți voi chat că am uitat. Bun, deci vreau să ducă niște voturi acolo. Acum Gigi era pro-Georgescu. Acum a făcut întoarcere rocadă, cum a făcut Germania, a întors armele. Pentru că de fapt play-ul era să-l ajute pe ăsta, pe Ciolacu, nu? Să câștige președinția României. El era play-ul pentru ei, nu? Dar Iohannis l-au amenințat ăștia de la PSD că îl suspendă. Cum l-au amenințat și acum ăștia din Aur că îl suspendă. E Simion, așa, da, Simion. Așa și ăștia de la PSD, bă, dacă nu stai cu minte în banca ta și nu pui pe cine vrem, te suspendăm și nu o să câștigi, că oricum te mai place lumea după primul mandat, ok? Și da, a încercat în primul mandat, după primul mandat n-a mai avut susținere, doar ce n-a mișcat cum trebuie și n-a fost jucător, cum a fost Băsescu, care, Băsescu, Petrov, așa, aceeași direcție și acum am ajuns în situația în care am ajuns. Dar nu a fost numai vina lui, e vina la toată clasa politică, toată, inclusiv partidul PSD, inclusiv partidul PNL, inclusiv USR-ul, care începuseră extrem de bine și au dat cu buta în baltă, adică toți la rând, n-aș da vina doar pe Iohannis. Serviciile care v-am zis că e o luptă între ele și în continuare este o luptă acolo între ele. Bun.
Votăm Cristian Sima. Mi-ar plăcea, îmi place partea aia la Cristian Sima, că vrea să schimbe partea de zi de legi, Constituția. Trebuie schimbată. Fără Constituție președintele n-are, că asta n-are putere. Îi pun ăștia cătușe. Dacă nu ești un președinte foarte jucător, cum a fost Băsescu, și a fost singurul, chiar a putut să schimbe ceva și putea să schimbe ceva, dar a luat-o cu altele, în loc să facă ce trebuie pentru România, a făcut pentru el și pentru clica lui, ok? Dar dacă n-ai o capabilitate ca Băsescu de politician de săvârșit, foarte greu să faci ceva cu actuala Constituție. Dar da, ea ar trebui schimbată, președintele trebuie să aibă, doar ce noi îl alegem pe ăla, să zicem, care e un vot foarte important, să aibă și el mai multe lucruri de făcut. Îmi place aia, îmi place de la el. Care PSD a fost guvern PSD-PNL? Păi da, tot PSD. Păi au înghițit PSD-ul, au înghițit PNL-ul, adică l-a înghițit. Oh! Bun. Mutul a avut guvernul meu 3 ani. Nu, da, l-a avut în trecut. Dar PSD-ul din nou a jucat PSD-ul în 6D, ca de fiecare dată, și a înghițit PNL-ul, pur și simplu. Tu ești obsedat de Bojan. Cine, eu sau cineva de pe chat? Că eu nu sunt obsedat de nimeni. Bun, nu are nicio șansă Nicușor Dan. Eu zic că are șanse. E băgat în față să scoată un Lasconi din cursă, iar Ponta să scoată pe Crin. Nu, ți-am zis care e jocul. Nu e la jocul. Nu. Bun, crezi că va schimba ceva Bolojan în 100 de zile? Va încerca să aresteze mai mulți oameni. Cel puțin asta credea, și-a și dat demisia ăla. Că a zis, bă, eu nu vreau să arestez oameni. Va încerca probabil să se bage un pic puternic în zone. Bun. Dacă ai avea puțin habar, ai ști că are puteri limitate ca da, nu sunt chiar atât de habarnist, dar nu știu orice lege micuță, că nu sunt pe partea legală. Okay? Adică de asta putem avea și alte informații. Putem întreba și un ChatGPT în epoca asta, putem întreba mai multe lucruri. Ok? Nu înseamnă că le știu eu pe toate. Okay? Dar nici tu pe chat să vii, ești un pro, ești un fraier. Da, mă, pot să fiu și pro și fraier, nici fel de problemă. Pare că CZ a vândut BTC și ETH să cumpere BNB. Nu neapărat. Hai să vedem care e povestea cu Binance. Nu știu dacă au făcut o specificație mai clară, dar hai să ne uităm. Bun. Nu era pentru mine. Înțeleg, da. Nu știu pentru cine era de pe chat, dar n-am adevărul absolut, pot să greșesc și apreciez că lumea mă corectează pe chat. Apreciez când greșesc. Lumea să mă corectez, mă tragă de urechi, ce fel de problemă. Pot să greșesc și chiar vreau, adică în momentul când greșesc să-mi spuneți că greșesc. Asta înseamnă o comunitate bună, reală, activă, adică nu cineva care doar vine să uite, da, băiatul ăsta, da, nu. Îmi place când aveți, să zicem, alte opinii, îmi place când vedeți momentele când greșesc inevitabil în astea, orele astea de live. Bun. Varză cu Moet. Da, facem. E chestiune de timp. Bun. Hai să vedem aici. Zice ăsta, Marty Party. Da, nu știu ce să zic de Marty Party ăsta, că tot a mai dat niște chestii incorrecte. De exemplu, ăsta dă numai știri de-astea, le prinde el și zice, da, quantitative tightening se oprește până în iunie. Nu scria nicăieri în raportul Fed că se oprește până în iunie. Adică dacă căutai în raport propriu zis. Okay. Bun. Binance have sold corporate assets all month and Coinbase has been buying them. Aici. Să vedem. Că și-au updatat ce dețin fiecare și care e faza. Nu știu. Vedem ce a zis Binance de fapt. Ia să vedem aici. Bun. Deci asta era știrea de la Cointelegraph. Binance sold 94% of its Bitcoin reserves, 99% VTH și 99% SOL în ianuarie. Păi nu știu dacă e chiar adevărat, deoarece SOL n-a mișcat un deget. Știi? Adică ar fi mișcat. Adică Bitcoin n-a mișcat un deget pe acele seluri, iar ETH n-a mișcat, a mișcat. ETH a mișcat, să zicem. Aici poți să faci caz, dar nu cred că de la Binance vine problema. Dacă erau, mișcau toate, adică dacă chiar vindea atât de mult, 46.000 de Bitcoin aici și tot ce dețin ăștia. Chiar sau la BNB, dacă vindeau BNB-ul. Nu cred. Bun. Binance, uite, vezi, is not selling assets. This was simply an adjustment in the Binance Treasury account process. Users fund are safe. Acum, nici Binance Support n-a zis, bă, n-am vândut neapărat. Au zis că au dat într-un stil de la
This was simply an adjustment in the Binance Treasury accounting process. Ce însemna asta, Doamne ajută, cu mila? Deci nu știu, e încă deschisă povestea aici. Dar eu zic că ar fi mișcat mult mai puternic dacă chiar Binance ar fi vândut rezervele astea. De Solana, mai ales, care are realitate mai slabă decât ETH. Adică, înțelegi ce zic? Solana, ETH, adică ETH cu capitalizare mai mare a picat mult mai mult, Solana a ținut. Nu cred, sincer. Bun. Binance not selling assets, bla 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 bla. Bun. Deci, da, nu știm exact la ce se referă. Vedem. Vedem aici. Vedem. Deci asset-urile clienților nu le-a vândut, dar profitul lor e posibil. E posibil, doar ce n-au zis. Au zis că au făcut un adjustment. Ce cred de fapt? Cred că încearcă să-și ordoneze order book-urile proprii în contabilitate, pentru că cred că ar putea urma. Cel puțin asta e teoria mea. N-am vorbit cu nimeni de la Binance sau whatever. Doar ce urmează să se reglementeze în anumite jurisdicții, inclusiv posibil SUA. Inclusiv posibil SUA. Și de asta poate au făcut niște mișcări de bani dintr-o direcție într-alta pentru a avea mai multă lichiditate, pentru a putea să-și ia anumite licențe în anumite jurisdicții, cum și-a luat, de exemplu, Crypto.com. Ok? Asta cred că de fapt s-a întâmplat. Acum, nu știu dacă au vândut, dacă nu au vândut. Rămâne de văzut, mai discutăm subiectul. Clar că nu au vândut ce dețin oamenii, au vândut din profiturile poate ale lor pe care le-au făcut până acum, din diferite motive. Acum vedem motivele, eu v-am zis care ar fi motivul. Ar privi o reglementare. Ați văzut că și procesul lor din SUA a fost cumva tăiat momentan sau amânat în momentul de față. Bun. Dar da, pot să fiu de acord, cum am zis mai devreme, că a fost o manipulare acolo din partea nu numai a Binance, dar și mai multor exchange-uri, mai ales asiatice, în momentul ăla când am avut căderea respectivă. Dar nu știm neapărat dacă a fost de fapt asta, gen să vânde BTC, Solana și ETH. Nu neapărat. Din punctul meu de vedere, manipularea a fost pentru altcoin-uri, nu neapărat pentru astea, ok? Nu pentru astea, ci le-au stat destul de bine, după cum ați văzut, nu? Adică au stat bine, BTC n-a mișcat un deget, adică Solana n-a mișcat un deget. Solana care nu are lichiditatea ETH. N-ai cum să zici că Solana are lichiditatea ETH pe exchange-uri, în niciun caz. Deci dacă vindeau Solana, se vedea, tată, se vedea, adică măcar își lua similar cu ETH în momentul ăla. Bun. BNB is going to zero. I am buying some with a few zeros. Da, nu cred că BNB se duce la zero atâta timp cât Binance are atâția bani. E foarte, foarte greu să ducă la zero. Bun. Salut, ce frumos, nu a căzut piața, ce bine. Da, e ceva nou că n-a căzut piața, nu? Așa e. Dar da, ceva manipulare a fost acolo în momentul ăla. Dar manipularea se face și în sus. Pentru cei care sunteți, să zicem, hateri pe Binance, pe Bybit, pe toate exchange-urile în general, ei fac și manipularea în sus. Cum crezi că au crescut prețurile până acum? Adică na, asta e. Dar acum se și schimbă zonele de lichiditate și manipulatorii o să rămână întotdeauna în piețele financiare. Ok, cu cât e capitalizarea mai mică, cu atât manipularea este mai mare pe un asset. Asta e destul de clar. Nu că poate să-l miște cu anumite sume de bani. Okay? Dar acum probabil se va schimba. Manipularea va veni din partea instituțiilor, manipularea respectivă. Se schimbă un pic dinamica în următoarele luni. Adjustment sir in our balance sheet. Da, asta zic, nu e clar momentan. Nu e clar dacă au vândut, cât au vândut, ce au vândut, sau, nu e clar. Pare că din ce reiese au vândut ceva. Dar nu știu cât, pentru că nu face sens în materie dacă dau. Efect pampa, se poate și asta. E Tesla de buy în zona asta. Din punctul meu de vedere era 150 unde am cumpărat eu, aici nu, dar poate ne uităm un pic mai târziu. Depinde ce ai de făcut cu Tesla. Acum ai văzut, Tesla e la nivelul ăsta pentru că sunt tarifele respective. Și în Europeană și în SUA, tarifele pe China. BYD e mult peste Tesla, adică bă, numai dacă te uiți, da, chinezărie, dacă te uiți la BYD și compari cu Tesla, Tesla pare o jucărie pe lângă BYD, adică mult mai mișto. Fac acum și sistemul ăla cu DeepSeek în BYD. Dacă dau ăștia drumul la tarife, dar probabil nu vor da drumul, BYD nenorociște Tesla, eu aproximez în 6 luni. În 6 luni Tesla crash mare, adică dacă se va întâmpla, dar nu cred. Pentru că vor ține în continuare companiile chinezești jos. Are companiile chinezești desigur au un avantaj mare, deoarece fabrică cu lucruri mai ieftine, ok? Deoarece cam totul deține statul la ei, știi? Și dau spre zonele alea de ce ai nevoie pentru a construi mașinile alea destul de ieftin, ok? Ceea ce alții nu pot. Much love. Ion Țiriac este cu noi, nu mai ne e frică de nimic. Absolut nimic. Dacă Ion Țiriac este aici, s-a dus. S-a dus, tată. S-a dus treaba. Mergem la stele, mergem la lună, mergem pe Venus,
969. Pare că își revine un pic aici piața. O pică, ia să ne... Bun. Pică un pic. Pică. 968. Pică. Se ridică. Sau nu se mai ridică. Pică un pic, da. Aici. N-ai volum. Problema pe acest pump este... N-ai volum. Hai să vedem. BTC USD. No volumes. Where is the volumes? Aici ai ceva. Ok. Pe Coinbase poți să faci caz că ai ceva. Ok. Mai salvează un pic dinamic aici Coinbase-ul. Dar poate fi vrut un pic mai mare volum. Bun, ai văzut treaba aia cu PEL, căci că s-a lansat pe încă 4 exchange-uri. Da, n-am fost atent la PEL, dar mi se pare interesant. S-a stat pe X, la Multiverse X din nou la ei pe Launchpad. S-a listat. Interesant, dar n-am avut timp să pot să-l analizez suficient. Chopping, zice Robon Motor, da, chopping. Cam sărac Ion, exact. Ioane, mai pune un 0, tată. Asta zic, mai pune măcar un 0, ca să avem și noi acolo ce bea, ce discuta, ce face, ce este genul ăsta, reale, de viață. Bun. De ce urcă piața dacă inflația a venit prost? Păi sunt mai multe motive. Dacă ne uităm aici să vorbim un pic despre inflație. Hai, dacă tot. Bun. Ce am zis pe Twitter? Real Daniel Niță pe Twitter, Real Daniel Niță pe Instagram. Așa mă găsiți pe ambele. Discordul este prietenul vostru, nu aveți în jos. Aveți jos Discordul în zona de nu comentarii, descriere. Bun, hai să vedem aici. Bun, unde era partea bună? Unde era partea bună? Bun, aici. Am zis că e și o veste bună. Inflația adăposturilor, shelter inflation, cum s-ar zice pe engleză, este partea din CPI care măsoară costurile locuințelor, atât chiria cât și costul estimat al chiriei pentru proprietari aici. Ea reprezintă aproximativ 30% din creșterea recentă a CPI, ceea ce arată că lucrurile nu sunt chiar atât de rele peste tot, dar sunt, deoarece inflația totuși a venit mare, adică nu poți să excluzi, nu poți să te uiți și zici, bă, nu e. Dar totuși asta reprezintă măcar 30% din pondere, dar trebuie ținut sub observație. Am menționat că Jerome foarte probabil nu va tăia în martie, dar mai avem încă o citire pe inflație și una pe șomaj până în următorul FOMC. Asta una. A doua, market maker. Au zis, bă, toată piața e bearish. Ok, hai să lichidăm niște poziții înainte ca prețul să scadă. Adică cam asta. Ar putea fi și a doua teorie. Acum, care era teoria mea despre inflație? Ce am zis bine, ce am zis rău în materie de inflație? Imediat vă arăt postarea din Patreon de aici. Ne putem uita imediat cum a reacționat prețul. Bun. Dacă ne uităm aici, să începem cu Bitcoin. Bitcoin pentru un scenariu de 3% CPI, iar 3,3% core, asta nu mai vorbim, aveam un scenariu la minus 3,2%, ceea ce îți ducea prețul, dacă mergem aici pe analiză sus, scrie 93.211. Cât a testat? A testat 94.000, nu departe, mai avea un pic, mai avea un poco, dar totuși dacă e top to bottom, 30 ceva la sută e. Adică cumva ți-a atins targetul ăla pe acea raportare pe care ai avut-o aici. Targetul ăsta cumva ți l-a atins în zona asta la minus 3,2%. Putea să fie și mai mare din punctul meu de vedere pentru că ai avut și core în urcare. Trebuia să ai măcar un 5 aici, ok? În regiunea asta. Bun. Deci asta am avut aici pe partea asta de Bitcoin. Asta erau așteptările. Putem să observăm aici reacțiile din ultima perioadă, dacă ne uităm, au fost destul de bullish și astăzi pe daily în continuare suntem pe plus, adică reacția probabil va fi pe plus dacă menținem acest 0,96. Dacă ne uităm aici, 13 noiembrie am avut o urcare de 2,82, 15 ianuarie o urcare de 4,10%, chiar dacă inflația a urcat de la 2,6 la 2,9. De ce? Aici am avut surpriza pe core, care core-ul a picat de la 3,3 la 3,2, ceea ce nu s-a așteptat piața aici de asta. Aici, ok? Sau nu, asta a fost în decembrie, aici, în regiunea asta și februarie, în range-ul ăsta, dar poți să vezi aici, ai avut din 2,9 la 2,7, aici a avut corecție. Așteptat urcarea, având în vedere că inflația a picat, aici 2,7, 2,8
în range-urile astea de aici, să zicem, ai avut o reacție, să zicem, așteptată pentru piață, iar dacă ne uităm la 12 februarie, putem să vedem aici la 3%, 3,2%, ok? Deci a contat foarte mult core în regiunea asta, chiar dacă inflația a avut ceva urcări. Bun, hai să ne uităm aici la ETH cum a reacționat. Similar, dacă ne uităm pe ultima raportare de 15 ianuarie, a avut un plus 7% aici, venit pe acel core care a fost în corecție de la 3,2 la 3,3 la 3,2 aici, ok? De asta, cu toate că ai avut urcare în CPI de la 2,7 la 2,9 aici și ai avut totodată în așteptare regiunea asta, dar de asta ai avut urcarea asta foarte, foarte mare. Și aici cât de cât similar, chiar dacă ai avut 2,6-2,7, ai rămas în core bine în regiunea asta, chiar dacă ai avut o urcare. Aici, reacția apare în continuare în așteptare, putem să ne uităm aici la ETH, care era așteptarea la 3% CPI, cred că e greșit aici 2720, era 2520. Hai să vedem dacă a atins 2520 aici. Bun. Hai să vedem cât a atins. A atins 2550, 2520 era reacția, nu 2720 cum ați văzut acolo. Aici destul de aproape de adevăr și ăsta, similar cu BTC. Ok, bun. Ce am zis aici despre și așteptările proprii, dacă ne uităm, am zis, cred că vom avea o raportare neutră în care inflația CPI va fi la 2,9 corect, să fie 3 corect, deci 3% am avut-o aici, iar core va scădea la 3,1, ceea ce nu s-a întâmplat. Aici am greșit, a fost 3,3. Așa ar putea genera o reacție moderată bullish pe piețe, cu un Bitcoin atingând 98.000. L-a atins, dar totuși inițial a fost greșit aici, deoarece reacția a fost moderat bearish aici în primă fază în regiunea asta, cu toate că după am atins 98.000, Ethereum n-a pupat oricum regiunea de 2700, dar a încercat spre regiunea respectivă. Ok, bun. Consider că surprizele majore vor veni luna viitoare. Au venit și luna asta, vedem luna viitoare ce se întâmplă aici pe zona de șomaj și zona de inflație, dar scenariul cumva negativ, având în vedere aici că ai șomaj undeva la 4%, inflația core CPI la 3,3, iar inflația generală la 3. Adică ești într-un scenariu negativ aici pentru piață, ok? E scenariul ăsta. Scenariu negativ. Ok? Scenariul în care poți să te gândești la o recesiune la un moment dat. Nu a fost un scenariu prea bun. Vedem aici reacția mâine, desigur. O analizăm desigur, să vedem ce se întâmplă până mâine, dar momentan cât de cât mai bine decât așteptarea. Hai să vedem și la DXY. DXY e la fel. Incertitudine un pic aici, ai avut urcarea asta în 108, corecția în regiunea de 107 și acum pare că urcă. Un pic de lateral aici, absolut nimic momentan în materie de DXY. Bun, acum crezi că vine PPI-ul mâine? Păi probabil tot hot cât de cât va veni. BTC scade, pregătiți banii pentru 93,4 se duce. Se termină războiul, vine și bubuie tot, lapte și miere. Da, dar dacă se termină războiul, probabil va avea câteva luni de bubuială, dar dezechilibrele lăsate de la război probabil se vor simți mult mai apăsat după încetarea războiului. Pregătiți banii pentru altcoins. Vine boom-ul mare. În jos sau în sus? În care zonă se duce? Jos, sus? Unde se duce? Unde se duce boom-ul? Să știm și noi. Dacă să pregătim banii, probabil în jos, a zice. Bun, hai să ne uităm la un overview, la piața de cripto. Piața de cripto. La Moneș, criptomonești, ce zice, ce face. Imediat ne uităm. Imediat vă arăt. Imediat. Din nou puteți intra pe danielniță.ro danielniță.ro aici. Deci puteți găsi secțiunea de dashboard. Ok, dacă faceți cont, găsiți secțiunea asta de dashboard în care o să aveți cripto, o să aveți calendariu, o să aveți să vă puteți face portofoliu vostru aici propriu, arată ceva de genul ăsta, dacă dați click, care vă puteți adăuga monede. Asta e făcut la nimereală, aici doar de studiu de caz. Adăuga aici, avem top, acum cred că top 1000 de monede, vor fi adăugate chiar și mai multe monede, poate unele și la cerere aici, dacă nu știu, aveți unele din top 2000, habar n-am, puteți găsi aici. Aveți secțiunea de cripto, cum am zis, asta o să arate similar cu Bubbles, dar sunt planete aici. O să avem și secțiunea, momentan avem 90 de zile, top 100, top 400, dar o să fie și mai multe. O să avem și favorite în care vă puteți adăuga aceste bulinuțe la favorite și să le vedeți doar pe ele. În parte o să fie secțiunea de stocks available săptămâna viitoare. Aici vedeți că zice coming soon și o să vedeți overview total și pe partea de acțiuni și pe partea de cripto în aceeași zonă. Desigur o să mai vină partea de token aici. Deja este, puteți vedea
ce se întâmplă pe deblocările pe criptomonede lunar. O să aveți și partea de învață și partea de grafice și multe alte lucruri aici care vor fi adăugate în perioada viitoare și partea de raportări financiare va fi băgată aici în zona de stocks. O să aveți tot într-o singură zonă. Tot ce aveți nevoie. Desigur, sugestiile sunt binevenite, le puteți face în Discord pentru ca voi să aveți un overview mai bun aici. Veți avea desigur și notificări la un moment dat și multe alte chestii dinamice în zona asta. O să puteți să-mi vedeți și mie portofoliu aici. O să aveți și zona de feed în care vă puteți da share la portofoliu dacă vreți în procentaje. Adică de exemplu o să vă puteți da share la asta, deci asta BTC, ETH, ENA, nu la suma de bani, doar la asta de aici, ca să putem observa ce deține comunitatea. O să avem și top 3 ce deține comunitatea acțiuni, ce deține comunitatea și criptomonede. O să avem multe chestii interesante aici. Bun. Mai departe, bun, SUI e deja sus, mamă ce frumos o să fie, genial website, da, când o să fie gata, o să fie o rachetă planetară aici, deoarece o să ai totul într-un singur loc și nu o să te mai uiți în altă parte aici, o să poți să-ți alegi la ce vrei să dai pop-up, adică la ce date economice vrei să-ți trimită notificări și toate acestea. Bun, deci faceți cont pe danilență.ro, numai așa puteți vedea secțiunea asta de aici, uitându-ne la ce se întâmplă astăzi. Asta o să fie și el refăcut, o să fie aici cu full screen ca să putem să-l vedem mai în detaliu, dar dacă ne uităm pe ultima oră, puțin roșu aici, avem la SPX, la meme coin-ul ăsta, avem ceva roșu, Fetch un pic pe urcare, Ray un pic pe urcare, un pic pe scădere aici, minus 2,87, Solana minus 1,38 și aici o să avem o îmbunătățire. O să avem și prețul atât ce apeși pe ele, asta probabil în următoarea lună. Acum, dacă de exemplu apeși pe Fetch, o să te ducă aici. O să te ducă să-ți arate unde este Fetch, ce a făcut în ultimele 30 de zile, ce a făcut în ultimele 7 zile, în ultima oră și tot așa. Poți să te întorci imediat pe săgeata asta, poți să te întorci în zona superioară, dar o să fie și prețurile adăugate aici. E work in progress momentan. BNB-ul care stă destul de bine, Virtuals în continuare nu se regăsește, dacă ne uităm la Virtuals aici, 1.29, sub 1 poate ar putea fi o oportunitate aici în materie de Virtuals momentan, nu pare aici. Bun, hai să vedem pe ultimele 24 de ore, Cake arată foarte bine, aici undeva la plus 32%, S arată bine, Sonic, da, FTM-ul, ca s-a rebranduit, asta și urcat foarte puternic. Vedem aici 22% în ultimele 24 de ore, urcat destul de puternic aici. În ultima oră avem 4,27, 0,55, s-a rebranduit în Sonic și probabil de asta ai avut urcarea respectivă. BNB-ul care stă în continuare bine, Tau aici un pic pe roșu, Ray pe roșu, IOTA un pic pe verde, Gold-ul care și s-a întors în top 100, ceea ce e bine de văzut, chiar top 100 exact aici pentru Gold. Ai pe ultimele 24 de ore un 2,05, iar pe ultimele 7,5%, ceea ce nu e rău. Nu e rău aici. Bun. Mai departe, mai e ceva interesant aici, nu merge și în top 200 imediat. Deci, TIA în continuare nu se regăsește, o vedem la 3.15, trebuie să urce măcar peste zona de 3.50 ca să putem spera la un bottom, o analizăm un pic mai târziu. Bun, ce mai vedem aici? Vedem și top 200-le, vedem ce se întâmplă în top 200, dacă e ceva relevant aici de văzut. Pe top 200 avem BNX-ul care urcă 37%, Farcoin-ul în cădere, sperăm să rămână așa, WIF în cădere, Peng în cădere, AI16Z în cădere, încă pare că nu și-a găsit bottom acest AI16Z 0,45 de cenți posibil, să-l vedem la 30 sau sub 30 de cenți, e o posibilitate destul de bună, dar îl urmăresc. Agent aici pe corecție, pe corecție ZQ, cât de cât în zona asta de 10, nu mai au opoziție momentan, vreau să-l văd sub 10 cenți și atunci mai mă gândesc, poate ajunge și el în portofoliu de bază, rămâne de văzut. Altceva nu mai văd aici, ok? Altceva nu mai văd interesant. Ăsta urcă undeva la 13,20, dacă ne uităm un pic pe el. Magic Eden, locul 200. Bun, cam atât aici în materie de overview. Cât de cât piața împărțită neutră bullish după o citire destul de bearish pe zona de inflație. Adică o citire hot. Bun. La BTC ne-am uitat, la ETH ne-am mai uitat cât de cât aici, 967, vedem mâine ce se întâmplă. De obicei, joia este o zi bearish pentru cripto, mai ales pentru Bitcoin. Nu m-ar șoca să se întoarcă din nou în regiunea asta de aici, dar cred că putem forma un bottom până la final de săptămână, iar săptămâna viitoare să avem o reacție cât de cât bună pentru
pentru piețe, deoarece pare că altcoinurile cât de cât ar vrea. Dacă te uiți aici la dominanță, pare că altcoinurile ar vrea. Ce ți arată dominanța aici? De obicei când dominanța scade, Bitcoin scade, ți-ar arăta că poate Bitcoin retesează din nou un pic spre zona aia de 95, 94, 93, habar n-am, dar altcoinurile stau mai bine pe corecția respectivă, adică ar putea veni aici undeva în zona asta, iar DHBTC să rămână în continuare destul de bine. Cam asta, să zicem, este citirea momentan în paritatea dintre BTC și BTC-D. Vrem să vedem și UST.D și trecem și la super chat-uri imediat și la alte analize. O oră și 47 de minute, mai avem și niște apă. Da, este gratuit contul pe website momentan. Întotdeauna o să fie o parte gratuită din website, dar vedem în viitor dacă cumva sunt ceva super cost la el. Bun. Avem și Crypto Expo care o să fie pe data de 2-3 în București. Aveți mai jos de reducere 50%, cred că e Daniel 50, cred codul, uitați-vă în descriere aici. Imediat. Bun, aici, da, Daniel 50, aveți reducere dacă mergeți pe linkul ăsta la Crypto Expo. E posibil să avem și un side event. Acum nu știu cât o să fie intrarea la el. 50 de euro, 100, habar n-am. Rămâne de văzut dacă va fi o intrare sau nu. Dar probabil va fi un anunț în următoarele zile în materie de acel side event, care probabil nu va avea mai mult de 50 de participanți în zona respectivă, în care vom avea desigur, nu știu, băutură, mâncare și desigur dispoziție bună, să zicem, sperăm, dacă piața măcar ne va da un pump, dar vom avea, să zicem, o întrunire în cadrul acestei conferințe, probabil un side event făcut probabil chiar în hotel, chiar unde se ține la hotel. Așa să fac. Crypto Expo. Bun. Da, la Radisson Blu, ok? Puteți să vedeți aici, la Radisson Blu. La Radisson Blu, probabil în Radisson Blu vom avea acest eveniment. Bun, dar vă zic mai multe când o să fie on. Bun, mai departe. Bun. Vedem aici că Blue Star e hater. Dă-i tată înainte că ți-am zis, nu mai banez pe nimeni. Eu personal acum dacă te banează cineva de pe chat, nu, dă-i înainte deoarece a ajuns foarte mult. A ajuns foarte mult faptul că și lași comentarii. Bun, Sei, aici facem imediat. Sei, văd că multă lume vrea Sei aici. Tao, poate ne uităm imediat. Bun, a apăsat el pe sell. Bun, mai departe. Alex Biță, nu te plictisești pe fiecare live, spamezi cu Sei. Da, îl facem, cu toate că nu sunt mare fan Sei, dar hai să ne uităm întâi să vedem partea de zona de super chat-uri și apoi ne putem gândi la Sei și îl facem imediat. După facem și Solana și altele. Bun, hai să vedem ce am ratat aici în materie de super chat-uri. N-ar trebui să fie prea multe. Bun. Imediat mă uit. Să vedem. Deci primul a fost Brett. Hai să uităm la Brett. Dacă s-a întâmplat ceva cu Brett aici. Relevant. Brett USD. Brett. Ne uităm pe ce exchange ar fi bun pe Brett. Ia să vedem. Avem Peace, avem Bybit. Aici cred că pe Bybit ar fi relevant. Dacă ne uităm la un macro. Cădere foarte, foarte mare din zona de 21 de cenți. Pare că din nou vine într-o zonă de suport macro ăsta. Toate că e destul de nou. Are aproape un an de zile aici. Aproape, în aprilie face un an de zile, nici măcar un an de zile. Dar da, vine în sfârșit într-o zonă cât de cât de lichiditate. Zona asta de 3 cenți 30, zona asta de 3 cenți 90. Adică regiunea asta de aici probabil sunt zone de lichiditate pentru Brett aici. Bun. Totuși ai un seller destul de mare aici pentru Brett. Ai fi vrut ca acest week să fie pe verde, aici pe volum, nu pe roșu, în mare parte. Dar cred că da, cred că din range-ul ăsta de aici până în 2.9 probabil va avea un bounce. Acum nu știu cât de bine va performa în viitor, posibil să ai un bounce înapoi în regiunea de 6.6, poate chiar 8.1, dar nu știu dacă va mai avea all-time high. Adică poate maxim îl văd până în regiunea asta de aici. Da, cred că e într-o zonă în care e destul de aproape de un bounce, poate chiar de aici, din regiunea asta. Vreau să văd un pic time frame-urile mici, să
pe ele. Da, probabil va încerca înapoi în 5-7, 5-1 regiunea asta superioară. Bun. Bun. Ceva de fundamentals pe Vana, echipa pare bună. Da, echipa este bună, numai că s-a listat mult prea sus. S-a listat mult prea sus. Asta a fost problema reală pentru Vana. Dar da, 10, sub 10 ar putea fi o oportunitate. Bun, mai departe, să trăiască nașul, ne vedem în LV. În LV, ce este? LV? Bun. XRP, crezi că va face până la... ce crezi că va face XRP până la final de lună? Ne uităm. Chiar dacă n-ai dat 25 de lei super chat, ne uităm doar ce vreau să mă uit la XRP și era pe lista mea de a mă uita pe XRP. Bun, XRP, ziceam aici că da, probabil eram range-ul ăsta, am zis că probabil va mai avea un 3-2, poate și chiar range-ul ăsta. În continuare bine, atâta timp cât XRP va menține un 1.89. E posibil pe termen scurt să-l vezi înapoi aici, vedem dacă face o distribuție în range-ul ăsta sau nu în perioada viitoare. Dar măcar ar trebui să testeze un 2.73 aici în perioada viitoare acest XRP. La macro, bine, atâta timp cât ține 1.9, 1.8, regiunea asta de aici. Sub regiunea asta, papa la revedere, că probabil va da înapoi toată zona asta de aici. Momentan îi dăm speranțe, doar ce ai avut doar de-abia prima mutare aici. Poate să stea în lateral o perioadă și să-ți mai facă, după 3 luni de zile, să-ți mai facă o mutare în regiunea superioară. Adică să-ți continue 1.6, 1.8, mai ales dacă ți se aprobe un ETF, ai putea avea acel blow of top în range-ul ăsta, peste 3, 4, 5, regiunea superioară. Dar aici sell. Ok, sell toată zona asta, între 2.7 până în 5.6, mi se pare o zonă interesantă pentru sell, pentru XRP, inclusiv aici. Inclusiv aici, dacă ai cumva intrat în regiunea asta, ai vrea să dai măcar o parte, nu tot. Măcar un 30%, 40%, abar n-am, depinde de tine. Dar pe termen scurt pare că ar vrea să urce acest XRP. Bun, mai departe. Am schimbat în USDC profiturile obținute din contractele anuale ale asset-urilor pe care compania le are în mare pe BSC Chain. Sunt tranzacții cu monezi lansate pe Launch Pool. Ok. Nu înțeleg neapărat întrebarea. Și ceva despre fundamentele Vana. Hai să ne uităm la Vana aici. Vana. Vedem dacă vine într-o zonă importantă sau mai are de vomitat. Ia să ne uităm. Mare. Adică nu m-aș apropia până când nu vine spre regiunea asta de aici, foarte greu. Adică rea cazul ce s-a întâmplat la Vana, a picat zona de 14, s-a dus în cap aici. E posibil să facă la fel ca Dim, adică să-ți aibă o mutare din nou în regiunea superioară și spre asta în clean, adică aici, în range-ul ăsta, și apoi să-ți continue corecția, ceva în genul ăsta, după cum ți-a făcut Dim, Manta, toate cele. Okay? Dar în prima fază, în clean spre un bounce, măcar în 9, poate chiar 10, în nivelurile astea de aici superioare, poate chiar 12, cine știe, 12-14 atinge. Dar pare un bottom intermediar, adică pare un bottom intermediar și apoi probabil vom vedea probabil continuarea aici, zona de jos, iar volume nu ai prea multe momentan aici. Ți-a făcut o mutare prea mare din regiunea de 1 până în regiunea de 35, 35x la listare, adică foarte greu să-ți mențină aici. TIA, bun, cred că am ajuns la final cu superchat-urile. TIA aici. Ne uităm la ea, TIA 3.1, ți-a urcat spre regiunea 3.57, în continuare ai sellere aici, chiar că ai avut zona asta de buy, nu e suficient aici pentru TIA. Pentru TIA, ca să ne putem entuziasma, trebuie să spargă măcar zona asta trend descendent și să spargă regiunea asta de aici pentru TIA. Momentan nu mai cumpăr până când nu-l văd înapoi, sub 2, am mai zis, un update care l-am făcut în 4, sub 2 mai mă interesează, dar momentan regiunea asta o să fie destul de grea de spart pentru TIA mergând înainte. Poate ce ai avut atât de mult suport aici în 4-2, 4, spargă regiunea asta. Dacă ăsta e bottom-ul aici, trebuie să vezi asta în continuare de la TIA. Okay? Și odată ți-a reluat nivelul de 4-4-2, probabil da. Probabil va încerca să spargă spre nivelurile superioare mai devreme sau mai târziu, spre zonele astea de aici. Dar vrem să vedem în sfârșit schimbarea de trend. Volumele sunt acolo, da. Vrei să vezi schimbarea de trend aici în sfârșit pentru TIA, ceea ce n-ai văzut. La IMR suntem departe sau nu? Ia să ne uităm. Aici. Dacă vă place, aveți like-ul aici. Nu uitați să apăsați butonul de like. Aici îl găsiți. Aici, bam. Buton de like. Dacă apreciați conținutul, desigur aveți și XV care este partener aici pe canal. Aveți și discount la NordVPN, 72%. Aveți și acțiuni ETF-uri pe eToro. Aici în zona de zor și am zis mai devreme Crypto Expo aveți reducere destul de mare. Trezor Ledger și Discord-ul aveți și pe el. Aici, plus, desigur, Patreon-ul aveți aici găsiți tot. La nivel de trading, la 1 la 1, tot portofolii, tot le găsiți aici, în secțiunea asta. Bun, mai departe. Deci TIA nu pare momentan prea fitness, vrem să vedem, măcar dacă te uiți pe daily, să-ți urce peste 21 EMA și atunci poți să schimbe un trend.
Ziceam la weekly, da, acea zonă. Vine 9 EMA, 21 EMA aici. Trebuie să duce 4-4-2. Acum aia e zona. Nu mai e 6-2, e 4-2 în momentul de față. Bun, mai departe. Ce părere despre Ape? Cred că aici rămânsesem, nu mai era ceva? Da, bun. Ape, care e zona de bull și ce praguri? Bun, Ape. Hai să ne uităm la Ape dacă a picat înapoi sub 1. Ape. Ia să ne uităm. Da. Înapoi sub 1 a venit aici. Dacă ne uităm, a testat. Deci aici era oricum zona de reacumulare. Din nou este în zona de reacumulare. A avut un dump mare rău aici. Au vândut... Am avut un investitor mare Ape aici, dar din nou pare că ți-a pus bottom, pare că din nou vei încerca o urcare. Zona de bull e peste 1.827, mai repede peste 1.83 de aici. Asta e zona de bull momentan. Pare că ți încearcă un macro rounding bottom aici pentru Ape. Nu zic că nu se poate termina așa, până când vei vedea un pump și un relief un pic mai mare. Spre regiunea asta de din nou 2.57, poate chiar 5 aici pentru Ape. Dar vreau să văd ceva aici lichiditate, ceea ce nu prea ai. De exemplu, la T arată mai bine lichiditatea față de Ape, în care aici ai avut un exit destul de mare pentru Star și ăsta probabil va încerca peste 1 în perioada viitoare. Ape. Dar ăsta e în zona risc, acest Ape. Bun, ce mai vreți? Am zis Sei, nu? Că îl facem. Sei. Chiar dacă nu sunt mare fan, îl facem. Dar din nou intră într-o zonă interesantă asta, între 33 și 19-20 de cenți aici pentru Sei. Desigur mai are regiunea asta de aici, mai are regiunea undeva între 17 și 9 cenți. A zice că și aici, dacă ești fan Sei, ai putea avea zone de adăugare, dacă ești fan și faci această monedă aici în primă fază și apoi ai mai avea regiunea de 14 cenți până nivelul de 10. Cam astea sunt zonele pentru Sei, dar pare că va avea un bounce. Acum, pentru Sei să devine bullish, trebuie să urce peste 32-33 de cenți, peste regiunea asta de aici, care e regiunea cât de bull bear și apoi mai e 36. Să urce peste regiunea asta. E posibil din nou să ai bounce de aici, similar cum ai avut în regiunea asta, posibil să-l ai din nou în regiunea de 33 și apoi din nou să ai aici. Pentru Sei și să vedem dacă îți faci în sfârșit zona de bottom mai extins în range-urile astea de jos. Da, pare că nu mai are mult. Constantin, mersi pentru 25 de eron, dar n-ai lăsat nimic aici, n-ai lăsat niciun super chat, dar mersi. Bun, zi-mi pe chat dacă vrei să analizezi ceva și Cosmin, zi-mi pe chat. Ondo. Ondo bun, deoarece acumulează fondul lui Trump și Ondo și mai acumulează și, cum îi zice, Move, mai acumulează și Move. Suntem la Ondo. Ondo, ok, îți încearcă aici o zonă de bottom structural, dar nu pot să zic că e bottom până când nu urcăm peste 1.6 aici, dar pare mai bine decât restul, pentru că ai o acumulare aici din partea fondului Trump, World Liberty Financial, ceea ce ți aduce, să zicem, ceva lichiditate. Dar tot zona asta rămâne interesantă, 1.10 până în regiunea de 87 pentru ceva reacumulare aici, dar arată mai bine. Sunt un pic pe RSI, RSI din nou, destul de binișor pe daily. La fel și stocastic cu același lucru. Aici la fel și MACD-ul, similar. Pare că vei încerca din nou week-urile astea de la 1.5 în perioada viitoare pentru weekly-ul. Nu știu dacă nu e ce mare. Weekly-ul nu arată prea rău. Nu arată prea rău pentru Ondo aici. Cred că ulterior vom reacumula și vom vedea încomutare pentru Ondo. Cred că da, deoarece arată bine. Arată bine la macro. Ai zona de 2.68. Dacă a făcut mantra, probabil o face și Ondo. Ai regiunea de 2.68 până regiunea de 3.8 și apoi regiunea de 4.8 ca și target. Da, bine. În continuare la macro Taur aici pentru Ondo, la intermediar un pic reacumulare, dar e posibil ca range-ul ăsta să țină aici, să mergem mai sus, adică-s bullish pe Ondo. Hai să vedem și Move. Bun. Sau dacă îmi țin criptomonede pe Binance, sunt șanse reale să le pierd sau doar să-mi țin freeze. Îți zic ceva, eu am criptomonede, nu toate, mi-am și retras o parte din ele în portofelele reci, dacă ajungi la anumite sume ai vrea, dar n-am avut niciun fel de problemă și îl folosesc încă din 2017, ca să-ți faci o idee. Niciun fel de problemă până acum. Șansele sunt mici. Dar să spună freeze, nu știu, se poate. Dacă tu faci ceva nasol, posibil, doar ce sunt reglementați acum. Dacă vine guvernul și zice nasol, tu o să-ți pună sechestru pe criptomonedele alea, okay? Deci not your keys, not your crypto. Adică cel mai safe e să-l ai tu pe Trezor sau Ledger, dar
Și acolo, dacă uiți fraza secretă, s-a dus, știi? Sau dacă îl conectezi la nu știu ce, bam, vine hackerul, ți l-a furat. Există riscuri în ambele părți, da, depinde foarte mult ce vrei tu. Move, în continuare, chiar dacă acumulează fondul lui Trump, pare bearish. Pare bearish aici. 2 secunde. 2 secunde. Bun. Pare că pierde Atalanta 2-1. Pentru cine se uită la Champions League. Bun, în ultimul minut. 0.54. Deci pare în continuare bearish, având în vedere traiectoria asta de aici. Nu m-aș concentra. Încă am poziția de move farmată cu BNB. O țin pe aia. Dar până atunci nu-ți mare fan atât timp cât ăsta nu poate să urce peste 59 de cenți. Adică riscul e mare să ducă să închidă mare parte din această inegalitate de aici, de la început, de tot. Deci nu-s mare fan aici. Chiar dacă acumulează fondul Trump, nu știu de ce acumulează. Dar graficul în continuare nu e unul excelent aici. Chiar dacă pe termen scurt poți să vezi ceva de genul ăsta. Ai numai maxime în scădere aici. Mai poți să faci unul. Adică n-aș fi șocat aici la nivel de mood, deoarece ai mulți de aici, din zonele astea. Mult market making, mulți care au farmat, care o să-ți vândă. Și lichiditatea, după cum vezi pe Binance, n-ai, adică nu e, lipsește, nu-mi place. Nu place. Bun, revenim la ETH, ce mai face între timp? Vreau să zic în trecut. 2669, bine, în continuare, bine. Pare că va vedea mâine regiunea asta superioară de aici, ETH-ul. Bine, bine. Bine, mai bine ca Bitcoin 6, ce îmi pare conduce ETH-ul aici și mai e o chestie la ETH, de ce ar putea conduce în perioada viitoare. Ar putea conduce pentru că, spre deosebire de Bitcoin, s-a făcut aproape full reset aici până regiunea asta de bounce mare la RSI pentru ETH. Regiunea de 40-37, foarte aproape de regiunea asta. Nici măcar nu ți-a atins zona superioară aici ETH-ul și din nou pare că încearcă aici să spună un minim urcare la RSI. Stocasticul și el ți-a făcut aproape full retrace aici. Iar MACD-ul similar. Ți-a făcut deja un retrace destul de mare. Deosebire de Bitcoin care nu. Asta s-ar traduce, dacă nu se sparge ceva, s-ar traduce că e posibil ETH să performeze mai bine câteva săptămâni de acum încolo decât Bitcoin. Deci dacă te uiți aici la ETH, la Bitcoin, pare că mai are de corectat până în regiunea astea. Dacă te uiți la Stochastic, același lucru, pare că mai are de corectat. Dacă te uiți la MACD, de-abia ți-a făcut cross-ul, deci mai are de corectat. Pare că ETH-ul ar putea conduce măcar o parte piața aici și asta ți arată și ETH, PTC și ETH azi. Acum trebuie să continue asta până la final de săptămână și vedem. Nu cred că vom avea live duminică, doar ce probabil încă voi fi plecat prin munți, dar vom avea desigur săptămâna viitoare din nou live. Dacă chiar se sparge ceva, da, facem live. Chiar ceva bubuie la nivel negativ, că la creșteri putem să le ducem, la căderi e mai complicat. Aici, dar din nou arată bine ETH-ul. Dominanța din nou ți-a atins un nivel foarte, foarte puternic aici. Dominanța ETH în nivelul ăsta de capitulare. Binișor, aș zice. Zice binișor. Bun. LTC. Da, LTC arată foarte bine. L-am analizat și în update-ul de pe Patreon și ziceam că arată excelent. De ce arată așa de bine Litecoin aici, spre deosebire de ETH? Și uite, dacă Litecoin e un caz concret aici, Litecoin a performat foarte slab în ciclul precedent față de ETH. Dacă vedem, în ciclul precedent, da, am luat o poziție în Litecoin aici, am vândut mare parte din poziție când a rulat regiunile astea. Dacă vă uitați să din trecut pe canal și mai vedeți videourile alea sau cei care sunt vechi aici pe canal vă pot confirma asta. Dar arată bine aici pentru că vine un ETF posibil pentru Litecoin aici. Pare că a spart o zonă interesantă. A spart regiunea asta aici de 112. Targetul pe termen scurt ar fi aici, nivelul de 142 pentru Litecoin și apoi zonele superioare aici pentru Litecoin. Bine, dacă vezi a stat în lateral din 2017, similar cu Ripple, ăsta a făcut un mic all-time high aici, dar fake și apoi s-a dus din nou. Măcar a făcut un all-time high aici față de Ripple care n-a făcut. Dar posibil și ăsta să întoarcă aici, în nivelurile astea superioare, după bam. Vezi? Același lucru, îți face minim în urcare aici la macro dacă te uiți. Ai regiunea de 23, ai regiunea de 27, ai regiunea de 42, ai regiunea de 56, aici s-a retestat un pic 53, 49, aici din nou minimul care la 82. Bine, în continuare aici ca și structură de piață, până și Litecoin, bine ca structură de piață. Pare că Litecoin și cele vechi ți arată că piața ar vrea ceva risc aici în perioada viitoare. Adică dacă le analizezi din perspectiva asta, îți arată Litecoin, Monero, dar toate că ar vrea, inclusiv ETH îți arată că ar vrea să conducă aici un pic dinamica. Okay, față de cealaltă, pare că ne întoarcem spre o zonă mai de utility.
momentan, pare. Rămâne de văzut. Dar da, Litecoin bine. Foarte bine Litecoin aici. Pare chestiune de timp până când va încerca regiunile astea de aici. Superioare pentru Litecoin. Bine, hai să ne uităm un pic la oscilator pe Litecoin, că e foarte interesant. Vreau să văd weekly RSI. Da, frumos. RSI ți-a ținut nivelul ăsta 55. Probabil va încerca din nou zonele superioare. Stocasticul și el foarte bun aici. Pare că va merge în zona superioară. Iar MACD ți-a evitat acest cross. Foarte bine aici pentru Litecoin. Hai că pregătește ceva bine. Pare că pregătește bine aici. Ok? Bine. Litecoin-ul. Bun, altceva. SUI în continuare va avea un bounce ca restul pieței în perioada viitoare. Aici probabil în regiunea de 3.8. Perioada viitoare pentru SUI. Vedem. Dacă urcă SUI peste 4.2, din nou bull. Cred că mai are măcar o mutare. Aici. Dacă ne uităm, ia să vedem. 2 secunde. 2 secunde. Bun. Deci, dacă mergeți pe site-ul ăsta, marketcapoff.com, puteți să faceți niște chestii interesante aici. De exemplu, ETH cu capitalizarea Bitcoin. Cât ar fi? Dacă ETH ar ajunge la aceeași capitalizare. Avea un 6x și ajunge în 15.916. Adică dacă ar atinge spre 2 trilioane, asta vezi aici. 15.900 și ceva pentru ETH dacă ar avea aceeași capitalizare. Acum, dacă vezi, de exemplu, Solana, dacă merge aici, Solana cu ETH. Deci dacă ar ajunge la aceeași capitalizare, care ar fi, să zicem, în ce te-ai băga? Să zicem, dacă ai zis, bă, face flippening-ul, nu? Face flippening-ul Solana cu ETH. Păi te-ai uitat la un $660. Cumperi în 200, vezi în 600, nu știu, poate bine, poate nu. Rămâne de văzut. 3,41x de aici, dacă ar face flippening-ul. Adică dacă ETH ar stagna și ar ajunge la aceeași capitalizare. Acum, desigur, poate Bitcoin să meargă mult mai sus la capitalizare de 4 trilioane și ETH să facă 1 trilion. Poate ETH să facă capitalizare și a 1 trilion și Solana să facă capitalizarea de acum a ETH din zona asta. Okay? Bun. Acum mai poți să faci așa, SUI. Să vezi că SUI are spațiu de manevră. SUI cu capitalizarea Solana. Dacă crezi că SUI poate să fie un killer pentru Solana real, ai cel mai bun risk reward aici, în momentul de față. Ai un 8,96 față de Bitcoin versus Solana, Solana versus Bitcoin versus ETH și ETH versus Solana. Dacă te uiți aici la SUI, ai putea avea un SUI la $30. Acum nu înseamnă că ajunge, dacă ajunge la aceeași capitalizare cu Solana. Dar din nou, dacă tu crezi că poate să mănânce în continuare pâine din Solana, SUI, asta ar fi. Adică asta ar fi un potențial gain pentru tine, să zicem aici, dacă crezi în continuare că SUI. Și SUI crește din toate perspectivele, și la nivel de tranzacții, și la nivel de on-chain. E în creștere mare și mănâncă. Mănâncă din ce? Din Solana mănâncă în mare parte. Aici, momentan, deoarece Solana și ea mănâncă din ETH. Bun. Deci SUI cu capitalizarea Solana ar fi un $30. Acum te uiți la SUI 3,41. Îți arată că ar mai avea mutări, chiar dacă nu s-ar duce la capitalizarea Solana, s-ar duce la jumate, ar fi un 15, dacă s-ar duce mai puțin de jumate, ar fi un 10. Deci ar trebui să mai aibă măcar ceva urcări ai SUI dacă te uiți la capitalizare, ok? Similar. Faceți și voi aceeași analiză aici. Puteți face, de exemplu, eGold. eGold. Ok. eGold, numai să ne distrăm un pic. Deci dacă ar ajunge eGold-ul la capitalizarea Solana, ar fi $3.381. Okay. Ar fi $3.381 aici. Dar nu cred că ajunge, pentru că e foarte greu să ajungă la Solana. Solana, complicat cu ea. Complicat cu ea. Bun. Puteți distra și voi, nu știu dacă mai vreți să... prețul mediu 2800 pe ETH, ok din punctul meu de vedere. Dacă ai răbdare, probabil vei scoate destul de bine din ETH. Și acum... mai mult de, nu știu, 3x, pe ciclul ăsta nu știu dacă poți să scoți. Dacă se duce mai jos, poți să tragi prețul mediu dacă mai ai. Bun, ce mai vreți să mai punem aici? Să mai comparăm ceva interesant. Dacă vreți să mai comparăm, dar cred că asta ar fi, să zicem, la nivel de comparație. Vă puteți distra voi când aveți timp aici. De exemplu, Hart. Dacă ne uităm la Hart cu capitalizarea Fetch, ar fi 26 de cenți, 17x dacă ar ajunge și ar mânca din capitalizarea Fetch. Bun, un vis umed pentru eGold, da.
Ne uităm și la Arbitrum. Arbitrum, uitați să scriu, ok. Ne uităm la Arbitrum. Ne uităm la Arbitrum imediat dacă ai uitat să scrii. La Arbitrum ne uităm imediat. 2 secunde. Să văd aici. Ce mai zice Melissa? Ok, Arbitrum, da. Bun. Dot versus Atom. Păi, cred că tot acolo sunt. Adică n-ai ce să... Ia, da, uite, Tia cu Sol. Bine, bine de zis. Bine de zis. Tia cu Sol. Ok. $463. Vezi? Riscul reward-ul. Dacă cumva Tia va ajunge la... Nu, stai că nu e Tia aia. Nu, ce a făcut aici? A pus altă Tia. Așa. Mai, Doamne ajută, era mamă, frate. 4.000% sau cât era acolo. 55x. Deci dacă ajunge Tia și mănâncă din Solana la aceeași capitalizare, probabil ai găsi-o la o capitalizare de mare de tot și la un preț de 180. Deci dacă ajunge 180, dacă ajunge măcar jumate, ar fi 70. Dacă ajunge și mai puțin de jumate, ar fi măcar un 50. 40, 30. Bun. ETH nu are max supply. Da, nu contează asta neapărat. Are niște mecanisme de ardere. Apropo de ETH, e încă deflaționist. Acum a urcat un pic pe inflație de 2 ani. Mai deflaționist ca Bitcoin în ultimii 2 ani. Nu înseamnă că dacă nu are max cap nu poate să performeze. Ce Solana are? Solana are mai mare inflație ca ETH. Asta ca să știi. Bun. Ace Wet Dream. La asta se uită CryptoS dimineața când se trezește. Pune icoana. Tia cu capitalizarea Solana. Da, corect. Bun, deci da, vezi, asta e. Asta e. Dacă cumva performează Tia, asta putea să te aștepți, să zicem, în materie de. Deci un altcoin season ar putea arăta așa. Ca să înțelegi dinamica din altcoin season. Bun, ce ați mai vrea să facem? Nu știu. Ia, Beam. Capitalizarea Gala. Vedem dacă e ceva de mâncat aici. Un 85x ar fi un 2 cenți. Nu știu ce să zic. Dar totuși îmi place Beam. Problema era tokenomics la Beam, dar îmi place. Bun. Ce părere despre Move? Am zis mai devreme. Graficul, nu știu, e periculos. Nu m-aș arunca. Bun. ZK cu cine? Da, uite, un ZK, ai dreptate. ZK nu apare. ZK Sync cu ARB? ZK de market cap of ARB. Ai avea un 57 de cenți aici pentru ZK, la care la 10 cenți momentan. Nu e diferență mare. Hai să vedem cu Matic. Polygon. Mai puțin. Avea un 15. Avea un 43 ZK. Capitalizarea Matic. Nu e mare diferență între ele. OP. Capitalizarea Optimism. 369. Avea un 40 de cenți aici. Da, asta dacă ar rămâne Optimism la același nivel, dar Optimism poate să se ducă în $5 între timp și să fie capitalizarea mult mai mare când ăsta atinge 0,4. Înțelegi? Asta înseamnă dacă prețurile ar ajunge măcar la capitalizarea pe care o are acum. Bun. Theta cu capitalizarea cui? Theta cu capitalizarea Solana, dar nu prea poți să compari așa neapărat. Ai avea un 67x. Avea un $94 Theta aici. ENA, da, uite o ENA. ENA, dar cu ce să o comparăm? ENA cu Ethena. Nu e. Demo. Ethena, unde? ENA. ENA aici o găsește. ETH-ENA. ETH-ENA, dar nu e. Ethena. Nu e Ethena mai aici? What? Nu vrea. Nu vrea Ethena. Dar uite, era bună, vezi? Nu știu ce n-au băgat-o. O sunt eu chior, dar apare că n-au băgat-o aici. Bit cu link, da, bună și asta.
Bună și asta, bună și asta. Costă până mâine dimineața. E gol cu capitalizarea BTC, nu vrem să ne mințim. Dar uite, un link cu capitalizarea Solana ar merge. Dar, da. Beat with the market cap of link. Ar fi un 15x de aici. $3 ceva. Asta ar însemna să ajungă la capitalizarea de acum. Dacă link ar face un 10x de aici, e posibil ca Pit să se ducă și el la acel 15x, să ducă la capitalizarea link de acum. Hai să vedem Solana capitalizarea link invers. Sol. Iat. Bun, ar fi un $148 pentru link, ceea ce nu e exclus în viitor pentru link. Da, realist. ETH capitalizarea S&P, n-avem, dar e bună. Bun, cam atât. Ne întoarcem pe grafice, doar ce mai avem aici de analizat ceva până ieșim. Mai stăm măcar 10 minute. Bun. În continuare avem pampuri aici pe piață astăzi. BNB-ul care arată cel mai juicy. Juicy, pare că urmează all-time high aici pentru BNB, deținut pe radar. Axelarul care arată juicy din regiunea asta de jos. Ce mai vreau să analizăm? O Solana, dar Solana e boring. Poate un Sol ETH, un USD.D, Sol USD. Hai să ne uităm. Solana. Solana, da, un pic în cădere azi. Vin niște blocări mari anul ăsta pentru Solana, cei drept. Iar acel ETF, dacă va fi aprobat, probabil va marca un top pentru Solana. Sperăm că nu pentru toată piața, dar aici din nou pare că ți-a încercat peste 204 și n-a putut și e din nou în range-ul ăsta de aici, macro. Deci sigur mai e un pic regiunea asta. Pare că din nou prea să spice, să-ți închidă din nou din măcar un 175. Arată un pic mai bearish. Sol ETH. Poate e bine că arată mai bearish. Arată și mai bearish că îi mănâncă plăcinta poate BNB. Iar Solana ETH, că zicea cineva să mute din Solana în ETH acum sau în alte criptomonede, păi te uiți la asta, ai două zone majore. Ai zona 007, aici poți să te gândești să muști ceva și mai ai aici macro 0054. 0054 s-a dus. Dar da, cred că e extins aici Solana versus ETH, mai ales că ETH ți-a ajuns la o zonă cât de cât extinsă. Ce nu-mi place la graficul ăsta e că ai avut aici, hai să-l refacem, ai avut aici urcare peste nivelul ăsta cu două week-uri și n-ai putut să le menții. De obicei, acest pattern duce măcar până în regiunea asta de jos din nou. Adică zberi și în perioada viitoare pentru Solana ETH. În regiunea asta, Sol BTC, zicea Cohen, la el am văzut analiza prima și dau credit. Seamănă foarte mult cu Solana ETH și tind să-i dau dreptate aici. Seamănă foarte, foarte tare cu Solana, cu ETH versus BTC, scuze. Seamănă foarte mult, mai ales dacă pică nivelul ăsta de 0018, se poate să tranzacționeze la fel cum s-a tranzacționat ETH BTC. Adică seamănă foarte mult cu ETH BTC. Foarte, foarte mult înainte de corecția mare. Deci da, nu știu dacă e o idee rea. Dacă te uiți aici, ar fi pe aici. Ar fi pe aici, prin zonele astea și ar urma asta pentru Solana versus BTC. Da, poți fi de acord, pentru că urmează multe deblocări pentru Solana. Multe deblocări. Momentan n-am mutat din poziția de Solana nici în BTC, nici în ETH, dar probabil o să o fac dacă văd anumite chestii relevante. BTCD, da, pare bearish, cum am zis mai devreme, pe termen scurt. Nu putem face caz pe termen lung momentan. Nu putem face caz, dar pe termen scurt, da, arată chiar bine pentru altcoin-uri. Asta ziceam, pare că altcoin-urile vor avea un relief în următoarele săptămâni aici. Cel puțin asta ți arată și BTCD-ul aici. Același lucru. USD.D, hai să ne uităm și la asta înainte să ieșim. De pe live. Da, în continuare bine. Favorabil pentru tauri aici. Favorabil pentru tauri, după cum vedem. Week-ul ăsta, din nou, n-a putut să închidă peste. Din nou favorabil pentru tauri aici. Și USDT.D. La macro nu s-a schimbat nimic. În continuare bine. Am făcut analiza asta de luni de zile aici. În continuare ține analiza asta. Bullish pentru altcoin season numai sub 3.8. Numai sub 3.8. Picăm sub 3.8, probabil vom vedea și altcoin season. Aici până regiunea de 2.4 și aici poți să te gândești la un final de ciclu. Realist vorbind. Mai ales sub 2%. Aici. Bun, hai să mergem și pe piețele financiare sau să ne uităm la un total 3. Total 3, ne uităm. Total 3.
Total 3 în continuare bine, nimic nu s-a schimbat, ți-a venit, s-a retestat regiunea asta de aici, suport momentan, pare că măcar va încerca în perioada viitoare 976, arată bine și total 3, se pupă cu ce am zis mai devreme, cu reacția de bounce pentru altcoin-uri în următoarele săptămâni, 978 până la final de februarie. Bun. Altceva. Bun, altceva nu cred aici. Hai să ne uităm și pe piețele financiare, vedem ce au făcut și ele astăzi. Aurul mi se pare important de analizat și în sfârșit arată bine pentru Bitcoin și pentru cripto, deoarece vrei să pună topul. Dacă facem o analiză cu ce s-a întâmplat aici, în noiembrie, când ți-a pus topul, Bitcoin ți-a făcut all-time high, țineți minte, 100.000 plus. De aici până în regiunea de 2539, când ăsta ți-a pus bottom-ul și a început să performeze, cam reg baby de aici, da? Din decembrie, de când a început să urce din 2500 până aici, nimic. Trebuie să ne uităm și la aur, care aurul îți arată riscul din piață. Momentan investitorii sunt panicați un pic de ce face Trump, ce drege Trump, dar pare că săptămâna asta ar putea fi o săptămână de un blow-off top local aici pentru aur și o corecție din nou. Cu toate că ulterior probabil va urca peste 3000. Asta arată din nou bine și se pupă în felul în care am putea vedea o reacție bullish de la cripto în perioada viitoare. Bun. Silverul binișor astăzi, despre deschidere de aur care e un pic pe corecție și așteptam corecția pe CPI-ul de astăzi analizând ieri pe Patreon. Bun. Commodities, azi vedem reacția pe commodities. Orange Juice pare că e topul aici, în sfârșit. Lumea, mamă, m-a așteptat 3 ani pentru altcoin-uri. Aici puteai să aștepți pentru Orange Juice, dacă îl cumpărai aici în 77, cât faceți voi socoteala? 45 de ani. 45 de ani de asta. Sau S&P-ul în trecut, când a stat 13 ani sau cât. Trecut, ia să ne uităm. De aici. Am tot analizat asta. Din 2000 până în 2013. Aici s-a făcut un all-time high. Da, mergem la stele. Da, 13 ani. 13 ani. Bun. Mai departe. Azi vedem crude oil. Deci la aia 3 ani de altcoin season, în așteptare mai adaug 10 pentru S&P. Aia durere, tat. Aia durere. Bun, crude oil, da, în continuare, nu o văd pe asta cu inflația. Bă, se poate să mă înșel, dar nu o văd. Nu o văd. Cred că vom avea un dump pe inflație mare la un moment dat. Mare. Aici, bun. Regiunea asta 73, dar Jerome nu poate să taie, îți dai seama, până când nu vede dumpul ăla. 69 probabil, 69-67 în continuare, aici. Cazul natural un pic în urcare, probabil zona de corecție aici. Porumbul urcă un pic pe incertitudine, dar pare că greu scade. Aici continuare nimeni nimic. Dacă ne uităm pe treasury, pe obligațiuni, avem aici urcare pe zona asta de inflație, avem US2U, care oricum ne așteptam să mai aibă o urcare în regiunile astea de aici, US10-le la fel, poate în regiunea de 4-8 în regiunea superioară, iar TLT-ul între timp ar fi juicy aici, în 82-83, poate 80, dar nu știu dacă va atinge 80. Un 80 TLT ar însemna din nou 5,56% pe regiunile de US10, ceea ce nu cred că se va întâmpla atât de sus, doar ce cred că piața își va da seama mai devreme de zona de 6, 5, 5, 6, probabil își va da seama pe aici că inflația e tranzitorie, cum n-a fost în 2021, probabil acum este chiar tranzitorie inflația. Transitory, baby, transitory. Stonks, hai să ne uităm la Stonks. Foarte bullish pe Baba Vanga, adică pe Baba. Foarte bullish pe Baba. N-am avut timp de acel video pe acțiuni, dar Baba e Baba, tată. Vine pe AI, au și ei ceva pe inteligență artificială, un model peste DeepSeek, peste ChatGPT sau măcar concurează foarte, foarte aproape. Din nou la nivelul ăsta, foarte bullish aici, dețin Baba, dar foarte bullish pe Baba, probabil va putea urca, cred că 200 va fi destul de rapid aici, odată ce sparge regiunea asta pentru Baba. Foarte bine, Baba. Tesla, pare că încearcă un bottom, am zis că poate atinge regiunea de 310, dar până când nu reia 375, încă nu cred că n-atinge regiunea asta. Airbnb e ceva de... ok. Pare că riscul ușor pe sub mână așa, pare că revine. Airbnb și Airbnb Juicy aici. Airbnb Juicy aici. După zona din 2021, Juicy și ăsta.
mai ales dacă urcă peste 151. Juicy și Airbnb, probabil va în regiune superioare. Bine, PLTR în continuare se duce, Doamne, nu-l mai oprește pe ăsta nimenea. Mai vând aici în 144 la PLTR. Poziție foarte bună luată din range-ul ăsta de NIO, pare că și el își revine un pic, dar până când nu reia regiunea de 7, în continuare o poziție care nu performează. Coin, da, bine, probabil va reacumula range-ul ăsta și ulterior mai sus, îmi place și coin aici. Bun, ce ăsta. Path-ul binișor, dar dacă poate să închidă inegalitatea până în 21. E o posibilitate. Meta 725. Mai am vândut aici în rostă meta. Mai am pe meta. N-am mai vândut absolut nimic. La fel ca pe Solana. O las să se ducă. Regiunea de 862. Cred că atinge 1000. Peste 1000 probabil o să mai vând. Cred că atinge 1000. Da. Uitându-mă la piețele tradiționale, nu-s panicat momentan. Știu că piața poate să-ți dea un alt sentiment, dar și te poate păcăli ușor, dar uitându-mă la macro, nu mă simt panicat în momentul de față. Absolut deloc. Bun, QQQ aici în continuare bine și el, QQQ. Vedem pe Nasdaq, unde e Nasdaq-ul? S&P-ul, vedem S&P-ul. S&P-ul bine în continuare, minus 0,19, absolut nimic, stă în lateral, probabil așteaptă un all-time high cât de curând aici. Nu știu dacă îl face săptămâna asta, dar probabil săptămâna viitoare vom vedea aici ceva urcări. De la S&P peste all-time high din nou. Bine. Bun. VIX-ul a avut azi o reacție imediat. Nothing burger. Ok, bine. Nu e rău. Chiar dacă inflația a urcat un pic, nu e rău. Pare că piața se gândește, nu cred că inflația va rămâne. Cel puțin și piața gen de acțiuni. Nu bonzurile. Pare că bonzurile greșesc. Bun. Ce mai vedem? Altceva? Nu, atât aici. Atât zice că e suficient. Pentru astăzi, o sesiune bună, pare că lucrurile arată cât de cât bine, pare că vom avea un relief și pentru altcoin-uri, pare că BNB o face all-time high, pare că și ETH va da drumul la motoare, lucrurile arată binișor. Bun. HOOD are earnings azi, ia să ne uităm și pe HOOD. Vedem ce face HOOD. Da, la earnings poate să fie volatilitate, dar din nou, da, probabil va încerca aici o corecție, având în vedere că a testat regiunea asta, foarte, foarte bun era HOOD aici, regiunea asta. Da, probabil va găsi probabil o corecție aici HOOD. Nu mai era SoFi, care era interesant, dar la un posibil retest aici, dacă îl vrea. Pare că îl vrea, am puțină răbdare la SoFi, dar sper să-mi dea această oportunitate, adică sper să-mi dea acest scenariu cu retest din regiunea asta în 10. Sub 10 un pic aici pentru SoFi. Da, e și asta apărat, dar și mai e desigur AMD-ul, cred, părat. Nu mă convinge încă AMD-ul. 94. QNT-ul nu mai face spam pe chat că te execută lumea aici. Te execută lumea pentru QNT. Ce vrei să vezi la QNT? Absolut nimic. Lateral din 2021. 2022. Ok, atât timp cât ține 86. Bullish peste 100. Măcar peste 100, foarte bullish peste 150, cam atât. Nimic, foarte lateral, nete. Foarte, foarte lateral aici. Pe teren ne-am mutat mai devreme. Turbos. Turbos, îl știu, da. Turbos, fain. Bun, pare că și ăsta ți încearcă aici un mini care e interesant. Regiunea. Bun, 2 ore, 30 minute, zic că e suficient, ok? Bun, cred că ne auzim săptămâna viitoare. Până atunci, Twitter, neapărat, Real Daniel Niță, Instagram-ul, vi-l arăt și pe el aici. Țineți ochii dacă facem un side event, o să fac un anunț în zilele viitoare. Rămâne de văzut dacă se face, dar mă găsiți aici, Real Daniel Niță. Dacă veniți mesaje de la mine când intrați și îmi dați follow pe Instagram sau intrați în Discord, nu sunt de la mine, sunt boți cu numele meu. Vă rog, dați-le raportări. Ei, raportați. Deoarece încearcă să vă fure banii, nu apăsați pe niciun link, pe absolut nimic. Bun. Aveți patronul jos, în continuare aveți toate linkurile în descriere, tot. Aș aprecia un like aici pentru efort. Avem 12, cred că mult mai mult de 12, imediat ne uităm. Deoarece încearcă să vă fure banii. 850, bun. Poate să ducem într-o 1000, aveți buton de like aici jos de tot. Din punctul meu de vedere, piața nu e rea, nu era. Pare că urmează un relief pentru altcoin-uri în perioada viitoare aici. Cel puțin asta e concluzia, ok? Asta e concluzia, pare că urmează un relief. Bun. Mulțumim, noapte bună, somn ușor tuturor, ne auzim probabil săptămâna viitoare, între timp ținem aproape pe toate rețelele de socializare. Stay safe, much love.
CS2. Slide. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două întrebări pe bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.